Sala restaurantului Ora Pro Nobis avea un miros specific în serile de vineri. Era un amestec de rozmarin proaspăt, unt rumenit și acel parfum de lemn vechi care venea din grinzile tavanului, grinzi despre care doamna Neusa Ghimareș jura cu mâna pe inimă că fuseseră recuperate de la un conac din inima regiunii istorice a Transilvaniei, cu mai bine de 40 de ani în urmă. Camila Andrade cunoștea acest miros pe de rost. Îi știa fiecare nuanță, fiecare variație pe care o suferea pe măsură ce noaptea înainta și cuptoarele din bucătărie ridicau temperatura ambientului. Ajunsese la acest restaurant acum 3 ani cu un rucsac în spate, o scrisoare de recomandare scrisă de mână de directoarea liceului unde studiase și certitudinea că Bucureștiul nu o va înghiți așa cum îi înghițea pe atâția alții care veneau din provincie fără să știe prea bine pe unde calcă. Ea știa pe unde calcă. Aceasta era o lecție pe care mama ei, doamna Conceisău Andrade, i-o repetase pe tot parcursul copilăriei cu o convingere care nu admitea replică. A ști pe unde calci este cel mai important lucru pe care o persoană îl poate învăța. Nu contează unde ești, nu contează cine stă în fața ta, nu contează mărimea presiunii pe care lumea o pune pe umerii tăi. Tu alegi unde calci și calci ferm. Camila avea 26 de ani și lucra ca chelneriță la Ora Pro Nobis de când ajunsese în București. Locuia într-o cameră închiriată în cartierul Cotroceni, la 40 de minute cu metroul de restaurant, iar 3 seri pe săptămână mergea la cursurile facultății de drept din centrul orașului. Își plătea taxele cu ceea ce îi mai rămânea din salariu, după ce trimitea bani mamei sale în Itabirito, un orășel de munte din județul Alba, unde doamna Conceisău încă locuia în casa care aparținuse familiei de generații. Aceeași casă care rezistase tuturor greutăților, inclusiv tentativelor unei lumi exterioare, indiferente de a șterge ceea ce ea reprezenta. Viața Camilei avea un ritm precis. Nu trăia în haos, chiar dacă circumstanțele ar fi sugerat contrariul cuiva care privea din afară. Se trezea la 7 dimineața, mânca micul dejun cu niște pogăcele cu brânză, făcute chiar de ea, după o rețetă pe care nu a avut niciodată nevoie să o noteze, pentru că era gravată undeva în corpul ei, dincolo de memoria conștientă. Ajungea la restaurant la 10 pentru a ajuta la mise în plaseciul de prânz. Lucra până la închiderea bucătăriei, uneori până la miezul nopții în funcție de cererea din acea seară, iar marțea, joia și sâmbăta fugea să prindă ultimul metrou care să o lase la timp pentru a nu întârzia la cursul de introducere în drept constituțional sau teoria generală a procesului. Era epuizant. Știa că era epuizant, dar exista o diferență pe care Camila o învățase de vreme, o diferență pe care majoritatea oamenilor o confundau sau o ignorau complet. Epuizarea nu este același lucru cu înfrângerea. Poți fi obosită și totuși să rămâi în picioare. Poți simți greutatea tuturor lucrurilor și totuși să nu te îndoi. Epuizarea trece. Înfrângerea, atunci când o lași cu adevărat să intre, pleacă mult mai greu. În acea vineri specifică de iulie, sala era plină încă de la ora 7 seara. Era o masă de aniversare lângă fereastră, 4 cupluri care sărbătoreau ceva între ei cu acea bucurie ușor artificială a celor care băuseră deja destul cât să uite totul a doua zi. Și 2 executivi care discutau în șoaptă despre lucruri pe care niciunul dintre ei nu dorea ca mesele din jur să le audă. Camila îi servise pe toți cu aceeași eficiență liniștită de totdeauna, memorând comenzile fără să noteze, anticipând nevoile înainte ca acestea să fie rostite, refăcându-și zâmbetul la fiecare masă nouă cu o autenticitate care nu era o reprezentație și pe care tocmai de aceea oamenii o simțeau diferit, chiar dacă nu reușeau să articuleze exact de ce. Petre Moraes, șeful de sală, trecuse pe lângă ea pe la 8:30, cu acea expresie de aprobare discretă care era maximul pe care îl demonstra în public. Petre avea 42 de ani, lucrase în restaurante de la 16 ani și considera Ora Pro Nobis cel mai bun loc în care fusese în toată viața sa profesională, nu pentru că ar fi fost cel mai luxos sau cel mai faimos, ci pentru că doamna Neusa îi trata pe toți cei care lucrau acolo ca pe niște oameni adevărați. Aceasta, în viziunea lui Petre, era o raritate care valora mult mai mult decât orice stea din ghidurile gastronomice. "Auzi, Camila," îi spuse el în voce joasă în timp ce trecea,
Masa 12 a cerut încă o sticlă de vin roșu și a lăsat un bacșiș separat pentru tine. Au spus că ești cea mai bună chelneriță pe care au avut-o vreodată. Camila zâmbi, fără să se oprească din aranjarea tacâmurilor la masa care tocmai fusese eliberată. Duc sticla acum, răspunse ea, și nu era nicio vanitate în tonul ei. Doar simpla înregistrare a unei informații despre ce urma să se întâmple. S-a îndreptat spre bar, a luat sticla pe care somelierul o pregătise deja și, în drumul spre masa 12, a trecut pe lângă masa 8, unde un bărbat de vreo 50 și ceva de ani stătea singur, cu meniul închis în față și o privire care mătura încăperea cu o încetineală calculată, de parcă ar fi evaluat locul pentru a decide dacă merită onoarea prezenței sale. Camila i-a observat ceasul de la mână, a observat croiala sacoului, a observat postura, acea postură specifică a celor obișnuiți să fie centrul oricărui spațiu pe care îl ocupă. Nu s-a oprit. A servit vinul la masa 12, a ascultat mulțumirile cu atenția autentică pe care o acorda tuturor și s-a întors pe același drum. Trecând din nou pe lângă masa 8, bărbatul ridicase privirea și o urmărea cu o expresie pe care ea a recunoscut-o imediat. Nu pentru că era specifică acelui bărbat, ci pentru că era o expresie care apărea din când în când pe anumite fețe și care întotdeauna preceda ceva ce avea să-i ceară o doză suplimentară de răbdare și fermitate. Era expresia celui care a decis deja că ești inferior înainte chiar de a-ți afla numele. Camila a luat o gură scurtă și invizibilă de aer, tipul de respirație care nu se vede pe chip, și s-a îndreptat spre masă cu același pas liniștit. "Bună seara," spuse ea. "Numele meu este Camila și vă stau la dispoziție. V-ați hotărât sau mai doriți câteva minute cu meniul?" Bărbatul nu a răspuns imediat. A privit-o de sus până jos cu o deliberare aproape clinică, de parcă ar fi catalogat fiecare detaliu al înfățișării ei pentru o utilizare viitoare, iar apoi și-a ațintit privirea pe meniu fără nicio grabă, de parcă ea nici nu ar fi vorbit. Camila a așteptat. Era foarte bună la așteptat. Învățase că așteptarea, atunci când este făcută cu seninătate, are o putere pe care graba nu o va atinge niciodată. În cele din urmă, el a vorbit fără să se uite la ea. "Vreau să știu ce aveți special astăzi aici și să nu-mi vii cu lista aia memorată pe care vă antrenează să o recitați. Vreau să știu ce merită cu adevărat." Camila răspunse fără ezitare. Astăzi, bucătarul a pregătit un mușchi de vită umplut cu pesmet aromat cu nuci și o reducție de fructe de pădure sălbatice, un preparat pe care îl face doar când fructele sunt la maturitatea perfectă. Bibanul de mare este de captură certificată și vine cu piure de păstârnac și ulei de măsline trufat. Iar pentru cine preferă ceva mai ușor, salata de inim de palmier cu mango și caju este excelentă. Bărbatul scoase un sunet din gură, care nu era tocmai un cuvânt, ci mai degrabă un zgomot de dezaprobare reținută. Apoi spuse: "Voi lua bibanul, fără piure, fără ulei, doar peștele la grătar cu lămâie siciliană. Și vreau să fiu sigur că lămâia e siciliană adevărată și nu lămâia aia comună pe care o puneți ca să păcăliți clienții." "Se rezolvă, domnule," spuse Camila. "Avem lămâi siciliene proaspete. O băutură pentru a însoți preparatul cât timp este pregătit? Apă plată, nu vreau gheață, și vreau apa servită la temperatura camerei, nu rece." Desigur, s-a îndepărtat de masă spre bucătărie și pe drum s-a intersectat cu Petre, care a privit-o cu o sprânceană ușor ridicată, un gest aproape imperceptibil care între ei funcționa ca un limbaj propriu. Ea a răspuns cu o mișcare la fel de subtilă a buzelor care spunea fără cuvinte: "E în regulă, e doar o altă seară." Dar era ceva la acel bărbat care era diferit. Camila nu putea încă să numească ce anume, iar această incapacitate de a numi i-a lăsat o atenție ușor ascuțită pentru restul orei următoare. În timp ce continua să circule prin sală, servind celelalte mese, zâmbind cuplului de aniversați care a chemat-o să facă o poză cu ei, folosind telefonul soțului. Sala de la ora Pronobis era un loc unde majoritatea oamenilor își lăsau aroganța la intrare, odată cu umbrelele. Era ceva în atmosfera locului, în felul în care doamna Neusa construise fiecare detaliu al acelui ambient de-a lungul a 23 de ani de funcționare, care desfăcea armurile pe care oamenii le purtau în lumea de afară. Mesele erau din lemn masiv,
Iluminatul era cald și discret. Muzica din fundal era mereu instrumentală și românească. Un jazz ușor sau prelucrări de muzică veche, tipul de sunet care nu obligă pe nimeni să vorbească mai tare pentru a fi auzit. Era un loc care invita oamenii să fie umani. Dar nu orice invitație este acceptată. Și era ceva la acel bărbat așezat singur la masa 8, care sugera că petrecuse atât de mult timp dincolo de orice invitație, încât uitase cum se mai acceptă una. Camila nu-i știa încă numele. Nu știa încă cine este. Și în acel moment, în timp ce ducea o tavă cu 2 pahare de vin spumant la masa aniversară, nu și-ar fi putut imagina că noaptea care abia începea avea să fie noaptea pe care niciuna dintre persoanele prezente la ora pro nobis nu o va uita mult timp. Doamna Neusa Guimaraes ajunsese la București la 17 ani, într-o perioadă în care orașul încă mai avea un fel de a primi oamenii cu o anumită căldură înainte de a-și arăta colții. Venea din zona Sibiului, într-o vreme în care plecarea era singura alternativă pe care majoritatea tinerilor din acele orășele o vedeau când priveau viitorul cu ochi realiști. Lucrase în restaurante de când venise, mai întâi spălând vase într-o cârciumă din cartierul Rahova, apoi servind la mese într-un bistro franțuzesc de pe Calea Victoriei, care s-a închis ani mai târziu pentru că patronul s-a întors în Europa fără să anunțe pe nimeni. Și așa a urcat o scară pe care ea însă și-o construia în timp ce urca, până când, la 40 de ani, a decis că a sosit momentul. Ora pro nobis s-a deschis într-o casă veche boierească din zona Dorobanți, într-o zi de martie cu ploaie fină și doar 2 angajați pe lângă ea. 23 de ani mai târziu, restaurantul avea 17 angajați, o listă de așteptare de 2 săptămâni pentru weekenduri și o reputație care nu depindea de nicio rețea de socializare pentru a se susține, deși exista pe toate. Depindea de un singur lucru, de fiecare persoană care ieșea de acolo, simțind că a fost tratată cu demnitate reală, nu cu demnitatea de fațadă pe care localurile scumpe obișnuiesc să o vândă ambalată în șervețele de in și floricele inutile. În acea vineri, doamna Neusa se afla în mica cameră pe care o numea birou, care era de fapt un colț reorganizat în spatele sălii, cu o masă, 2 bibliorafturi și un calculator pe care îl folosea aproape exclusiv pentru comenzile către furnizori. Avea 62 de ani și părul cărunt tuns scurt, ceea ce se potrivea cu cerceii de argint pe care îi purta în fiecare zi și care aparținuseră mamei sale. Verifica facturile pe săptămâna respectivă când Petre a bătut la ușa întredeschisă. "E un bărbat la masa 8 pe care nu-l recunosc," spuse Petre. "A venit singur, masă pentru unul, nu avea rezervare." Luca l-a așezat pentru că era o masă disponibilă. Doamna Neusa ridică ochii din hârtii. "Și?" "Nu știu să explic exact, doamna Neusa. E un fel de a fi al lui, știți cum e." Ea știa. De-a lungul a 23 de ani, dezvoltase un soi de sensibilitate pentru anumite tipuri de situații pe care Petre și ceilalți o numeau instinct, dar pe care ea prefera să o numească atenție acumulată. Când acorzi atenție cu adevărat lucrurilor pentru destul de mult timp, începi să observi tipare pe care ceilalți nu le văd. Nu e magie. E doar observație persistentă. Cine îl servește? Camila. Doamna Neusa în cuvință ușor. Atunci e bine, stai cu ochii pe el, dar las-o pe ea să-și facă treaba. Petre ieși, iar ea rămase câteva secunde cu privirea în gol, înainte de a se întoarce la facturi. Exista o încredere specifică pe care o avea în Camila, diferită de încrederea în ceilalți angajați. Nu pentru că ceilalți ar fi fost mai slabi, ci pentru că Camila avea ceva greu de găsit și imposibil de predat. Avea rădăcini. Acel tip de stabilitate interioară care vine de la cineva care a învățat de mic că circumstanțele externe sunt temporare, că lumea te va scutura din când în când cu forță și că întrebarea nu este niciodată dacă se va întâmpla asta, ci cum vei sta în picioare când se va întâmpla. Doamna Neusa observase asta în prima săptămână în care Camila lucrase la restaurant. O masă de 4 bărbați de vârstă mijlocie începuse să facă glume cu subînțeles la adresa ei, cu acea naturalețe stânjenitoare a celor convinși că ambianța le oferă această permisiune. Camila răspunsese fiecărei provocări cu o curtoazie
care era în același timp inatacabilă și complet lipsită de încurajare, până când cei 4 renunțaseră fără să știe exact când sau cum pierduseră firul aroganței. Doamna Neusa văzuse totul de la intrarea în bucătărie și decisese atunci că Camila era un tip de angajat rar. În săptămâna următoare o chemase pe tânără la o discuție în același birou și o întrebase direct. "Studiezi?" "Dreptul," răspunsese Camila. 3 seri pe săptămână." "De ce?" Camila se gândise o clipă înainte de a răspunde, iar această pauză înainte de a vorbi era unul dintre lucrurile pe care doamna Neusa le respecta cel mai mult la ea. "Pentru că trebuie să înțeleg cum funcționează legile ca să pot înțelege cum funcționează lumea. Și pentru că mama mea a spus mereu că cunoașterea este singurul lucru pe care nimeni nu ți-l poate lua după ce l-ai dobândit." Doamna Neusa tăcuse pentru o clipă, apoi spusese doar: "Ajustează-ți programul cum ai nevoie. Ne înțelegem noi." Această discuție avusese loc acum 2 ani și de atunci între cele două exista un soi de înțelegere tăcută care nu avea nevoie de cuvinte frecvente pentru a rămâne prezentă. Camila știa că se poate baza pe doamna Neusa. Doamna Neusa știa că Camila nu o va dezamăgi niciodată. În afara biroului, sala continua în ritmul ei de vineri. Masa aniversară ceruse desertul special, un foietaj cu mere și scorțișoară pe care bucătarul Henrique îl făcea cu miere adusă direct din stupinele bunicilor săi din Maramureș. Cele 2 mese de executivi continuau cu șoaptele lor de afaceri, iar masa 8 era în liniște, bărbatul în sacoul impecabil sprijinit de spătarul scaunului, cu un pahar de apă fără gheață în față, privirea parcurgând sala cu acea evaluare constantă și puțin rece, pe care părea să nu o poată opri. Camila era în drum spre masa 8 cu bibanul, când Henrique a chemat-o înapoi prin ferestruica bucătăriei cu un gest urgent. "Stai," spuse bucătarul în voce joasă. "Am uitat să confirm. A cerut fără piure și fără ulei?" "Fără ambele," confirmă ea. Henrique făcu o grimasă discretă. Grimasa celui care vede pe cineva cerând un preparat construit pentru a fi servit într-un mod specific și cerând să se elimine exact părțile care construiesc experiența. Dar nu spuse nimic mai mult. Clientul era cel care decidea. Aceasta era regula. Camila duse farfuria la masa 8 și o așeză cu precizia de totdeauna, fără zgomot, fără grabă. "Peștele este exact cum ați cerut, domnule," spuse ea, "la grătar, cu lămâie siciliană proaspătă. Mai aveți nevoie de ceva în acest moment?" Bărbatul privi farfuria câteva secunde fără să răspundă. Apoi luă furculița și cuțitul, tăie o bucată mică de pește, o duse la gură și mestecă rar. Camila așteptă. Învățase că nu este profesionist să pleci de la masă înainte de a verifica dacă clientul este mulțumit de ceea ce i s-a servit. După ce înghiți, el spuse fără să se uite la ea: "E acceptabil." Era maximul de aprobare pe care părea dispus să-l ofere. Camila spuse doar: "Mă bucur," și se îndepărtă pentru a continua servirea în restul sălii. Dar pe parcursul următoarei jumătăți de oră, ea observă câteva lucruri pe care le înregistra cu atenția tăcută pe care o dezvoltase de-a lungul anilor. Bărbatul l-a chemat pe unul dintre ceilalți chelneri, pe tânărul Luca de 22 de ani, care era la restaurant de doar 6 luni, și i-a cerut apă într-un mod care nu era o rugăminte, ci o ordine emis cu nepăsarea celui obișnuit, ca ordinele să fie executate fără nicio politețe drept ambalaj. Luca aduse apa, iar bărbatul nu a mulțumit, doar s-a uitat la pahar de parcă actul de a servi ar fi fost o obligație la fel de naturală ca gravitația. De asemenea, a observat că acesta își verificase telefonul de 4 ori în 10 minute, nu cu anxietatea celui care așteaptă o veste importantă, ci cu felul celui care verifică dacă lumea continuă să funcționeze conform dispozițiilor sale. Și exista în numerii lui o tensiune care fusese acolo de când intrase, o rigiditate care nu era doar fizică, ci rigiditatea cuiva care nu putea să se relaxeze, pentru că relaxarea însemna să lase garda jos, iar a lăsa garda jos pentru acest tip de om era o formă de vulnerabilitate care fusese eliminată prin antrenament din repertoriu. Camila nu a simțit milă. Era prea onestă cu ea însăși pentru a amesteca observația cu sentimente inutile.
Pur și simplu a observat și și-a continuat treaba. La 10:30, când sala se mai răcorise și câteva mese se eliberaseră deja, bărbatul a cerut nota. Luca s-a dus să o aducă și s-a întors câteva minute mai târziu. Camila aranja tacâmurile la o masă apropiată când a văzut ce s-a întâmplat apoi cu coada ochiului. Bărbatul deschisese mapa cu nota, se uitase la sumă și apoi l-a chemat pe Luca cu un pocnet din degete. Cu un pocnet din degete. De parcă tânărul ar fi fost un câine dresat. Camila s-a oprit pentru o fracțiune de secundă pe care nimeni nu a observat-o în afară de ea însăși. Apoi a continuat să aranjeze tacâmurile cu aceeași calm de totdeauna. Dar în interiorul ei, foarte tăcută, se aprinsese o atenție totală și avea senzația fermă și clară că acel bărbat nu își încheia noaptea în acel restaurant. Abia o începea. Numele lui complet era Radu Alexandru Călinescu și exista un număr deloc neglijabil de oameni în București care, auzind acest nume, își schimbau imperceptibil postura. Nu era un reflex conștient. Era tipul de reacție pe care corpul o învață când o asociere este repetată de destule ori. Numele Călinescu venea încărcat cu o energie pe care oamenii din mediul corporativ bucureștean o recunoșteau înainte chiar de a-i procesa înțelesul intelectual. Radu avea 54 de ani și conducea grupul Călinescu, o companie imobiliară cu activitate în 6 județe din țară, care începuse ca o firmă de construcții de mărime medie în zona Ploieștiului acum 30 de ani și crescuse într-un mod pe care Radu însuși îl descria, în interviurile pe care le acorda cu o parcimonie studiată, ca fiind rezultatul viziunii strategice, al toleranței la riscul calculat și al unui refuz absolut de a accepta că limitele pe care ceilalți le vedeau erau reale. Era o frază bine exersată. Suna bine în orice microfon. Versiunea mai completă a poveștii, cea care nu apărea în acele interviuri, era mai complexă și mai puțin fotogenică. Grupul Călinescu crescuse într-adevăr prin viziune strategică, dar și pentru că Radu învățase foarte devreme că procesele puteau fi accelerate când știai cu precizie la ce uși să bați și cu ce intensitate să bați în ele. Că unele negocieri erau facilitate de o sumă depusă în contul potrivit, la momentul potrivit. Că diferența dintre un teren valoros și unul comun era adesea o chestiune de informație privilegiată obținută înainte ca acea informație să devină publică. El nu se gândea la asta ca la necinste. O considera o competență de alt ordin, competența celui care înțelege că jocul are reguli oficiale și reguli reale și că cei care înving sunt cei care le învață pe cele din urmă înainte ca primele să-i paralizeze. În acea vineri, Radu își petrecuse întreaga zi la sediul grupului, o clădire de sticlă și aluminiu din zona Pipera, pe care el însuși o pusese să fie construită acum 10 ani, cu determinarea ca fiecare detaliu arhitectural să comunice ceea ce dorea el să comunice. Putere, permanență și o modernitate care nu trebuia să ceară voie nimănui. La 9 dimineața, prezidase o ședință de consiliu unde prezentase rezultatele pe trimestrul al doilea cu răceala celui care discută cifre care pentru el erau pură abstracție, foarte departe de viețile pe care acele cifre le reprezentau sau încetau să le reprezinte în alte locuri. La 11 primise un investitor străin sosit de la Lisabona, cu interes pentru un proiect imobiliar în zona de nord a capitalei, iar Radu condusese ședința în română cu o claritate tăioasă, fără a face nicio concesie de ton, doar pentru că vizitatorul venea de afară. La ora 2 rezolvase, prin telefon, o dispută între 2 manageri regionali, cu o decizie unilaterală care i-a lăsat pe amândoi nemulțumiți, dar tăcuți, ceea ce era exact rezultatul pe care îl urmărea, deoarece în viziunea lui, neutralitatea unui lider nu era o virtute, ci o slăbiciune deghizată în echitate. La ora 6 seara, când ultimii asistenți au plecat, Radu a rămas singur în biroul său de la etajul 12. Orașul se întindea dincolo de fereastra panoramică cu acea indiferență caracteristică Bucureștiului la Amurg, o imensitate de beton și lumini care nu aparținea nimănui și aparținea tuturor în același timp. Radu a rămas privindu-l câteva minute cu mâinile în buzunare. Urma o ședință săptămâna viitoare cu Consiliul de Administrație pentru a discuta extinderea în regiunea Moldovei,
și știa deja că 2 dintre consilieri vor pune la îndoială viteza procesului. Știa deja și cum va răspunde fiecărei obiecții. Avea obiceiul acesta de a construi conversațiile în cap înainte de a le purta, anticipând fiecare mișcare a celeilalte părți, ca un șahist care vede 3 mutări înainte și planifică răspunsul înainte ca adversarul să fi ridicat piesa. Acest obicei îi servise foarte bine de-a lungul a 30 de ani de afaceri. Problema era că se extinsese acel obicei, dincolo de sălile de ședințe și afaceri. Colonizase conversațiile personale, cinele, micile interacțiuni cotidiene. Radu Călinescu trata fiecare interacțiune umană ca pe o negociere de putere, iar acest fel de a vedea lumea sculptase în el de-a lungul anilor o expresie de vigilență permanentă, pe care oamenii o interpretau ca aroganță, dar care era, în realitate, ceva puțin mai trist decât aroganța. Era singurătate deghizată în autoritate. Avea 2 copii adulți care trăiau în alte țări, unul la Lisabona și una la Toronto, cu care vorbea prin apel video la date importante cu punctualitatea celui care îndeplinește un angajament profesional. Avea o fostă soție, care divorțase de el acum 16 ani, cu o seninătate care îl deconcertase mult mai mult decât ar fi făcut-o orice conflict. La audierea de divorț, când judecătorul o întrebase pe avocata ei motivele încheierii căsătoriei, răspunsul fusese 3 cuvinte: absență afectivă cronică. Radu stătuse cu acele 3 cuvinte în piept câteva zile fără să știe exact ce să facă cu ele, apoi pusese următoarea ședință în agendă și mersese mai departe. La 7:30 în acea seară, era în mașină cu șoferul său, Gheorghe, când și-a dat seama că nu avea nicio destinație definită în afară de faptul că nu voia să meargă încă în apartament. Apartamentul era un triplex în cartierul Primăverii, care fusese decorat de un designer de interior faimos și care era foarte frumos și foarte tăcut, 2 adjective despre care Radu observase recent că merg prea des împreună pentru confortul său. Du-mă în zona Dorobanți, îi spuse lui Gheorghe. E un restaurant pe acolo pe care mi l-a recomandat un client luna trecută. Ora Pro Nobis. Gheorghe nu a răspuns altceva decât da, să trăiți, care era mereu identic, indiferent de ce îi se spunea, și mașina a intrat în fluxul orașului. Pe drum, Radu s-a uitat la telefon și a văzut 3 mesaje la care nu a răspuns. Era unul de la un consilier despre o conferință de presă pe care acceptase să o dea săptămâna viitoare despre noul proiect din zona Floreasca. Un al doilea de la avocatul său personal despre un proces administrativ aflat în desfășurare pe care avocatul garanta că îl are sub control și un al treilea de la un număr pe care nu l-a recunoscut imediat până când a citit numele salvat în agendă, Marcu Viorel Borza. Numele a produs în el o reacție pe care nu a demonstrat-o extern, dar care a fost reală. O strângere rapidă în zona pieptului, tipul de reacție pe care corpul o are când o amintire pe care ai preferat să o ții departe se apropie fără avertisment. Marcu Viorel Borza era președintele unei asociații de mici proprietari rurali din zona județului Alba. Radu aflase numele bărbatului acum aproape 15 ani, într-un context pe care prefera să nu-l viziteze des. Mesajul spunea doar: domnule Călinescu, trebuie să vorbim despre situația familiilor din Itabirito. Este urgent. Radu a pus telefonul înapoi în buzunar fără să răspundă. Itabirito. Numele localității a produs în el o a doua reacție, mai profundă și mai greu de clasificat decât prima. S-a uitat pe geamul mașinii la luminile orașului care treceau și a făcut ceea ce se antrenase să facă de-a lungul anilor. A împins subiectul în fundal, a închis sertarul mental și s-a întors cu gândul la ședința de consiliu de săptămâna viitoare. Când mașina s-a oprit în fața restaurantului Ora Pro Nobis, Radu a ieșit fără să aștepte ca Gheorghe să-i deschidă ușa, ceea ce făcea întotdeauna, și a intrat în restaurant cu acea postură a celui care ajunge oriunde de parcă locul ar fi fost construit special pentru a-l primi. Gazda de la intrare, o fată pe nume Fernanda, a zâmbit și a întrebat dacă are rezervare. Nu, a spus Radu, dar vreau o masă. Era una disponibilă. Masa 8, bine poziționată în sală. Fernanda l-a așezat cu eficiență și curtoazie. Radu s-a așezat, a luat meniul și l-a închis imediat, pentru că
Nu era genul care să aibă nevoie să studieze un meniu îndelung. Era genul care prefera să-l testeze pe celălalt înainte de a decide ce vrea. Și atunci s-a apropiat Camila Andrade pentru prima dată. O evaluase din acea primă privire în felul în care evalua orice intra în câmpul său de atenție. Rapid, sistematic, ajungând la o concluzie care pentru el era provizorie, dar pe care în practică rare ori o revizuia. Ceea ce a văzut a fost o tânără brunetă de statură medie, cu uniforma de lucru curată și o privire pe care a catalogat-o drept privirea cuiva obișnuit să fie subestimat și care a învățat să nu-i pese de asta. Această a doua parte nu a putut să o numească conștient, dar a înregistrat-o undeva sub suprafața gândului. Ea îi luase comanda cu eficiență. El răspunsese cu minimul necesar. Ea se îndepărtase, fără să dea vreun semn că ceva în această interacțiune ar fi fost diferit de ordinar. Și în timp ce aștepta peștele, Radu Călinescu a rămas privind sala și simțind, pentru prima dată după mult timp, că există ceva în acel loc pe care nu-l putea controla sau anticipa. Era o senzație mică, aproape imperceptibilă, dar era acolo. Lunea următoare, numele Radu Călinescu a apărut în sistemul de rezervări de la ora Pro Nobis pentru prima dată. Rezervarea fusese făcută de o asistentă care sunase la 10 dimineața și ceruse o masă pentru unul, vineri la 8:30, adăugând pe un ton care încerca să fie casual, dar purta greutatea obișnuinței, că domnul Călinescu apreciază mesele ferite de agitația centrală a sălii, fără curent de aer și cu iluminare adecvată pentru citirea documentelor, dacă ar fi fost necesar. Fernanda, gazda, notase totul cu profesionalismul de totdeauna și îi transmisese informațiile lui Petre, care la rândul lui menționase acest lucru doamnei Neusa în timpul briefingului de după amiază. Doamna Neusa ascultă. Făcu o notiță în caietul pe care îl folosea pentru particularitățile clienților frecvenți sau relevanți și nu spuse nimic altceva decât rezervare confirmată. Petre totuși nu a putut lăsa lucrurile așa, fără a face o mică cercetare. Între serviciul de prânz și pregătirea pentru cină, a tastat numele pe telefon cu curiozitatea care îl mâna mereu în legătură cu oamenii care treceau prin restaurant. Ceea ce a apărut pe ecran a fost suficient pentru a-l face să privească mai mult timp decât intenționase. Radu Călinescu era un nume care apărea în știrile de afaceri de decenii, asociat cu cifre care aveau multe zerouri și cu proiecte care redesenau cartiere întregi. Exista un interviu într-o revistă de economie de acum 2 ani, unde vorbea despre creșterea sustenabilă cu o dezvoltură pe care orice jurnalist experimentat ar fi recunoscut-o drept discursul cuiva foarte bine antrenat să spună lucrul potrivit pe tonul potrivit, fără a dezvălui nicio informație care nu fusese calculată anterior. Existau și, în rezultate mai recente, mențiuni despre întrebări ale Ministerului Public legate de procese de regularizare funciară în unele regiuni din țară, cu notele de clarificare standard pe care casele de avocatură le produc în aceste cazuri, cu acel limbaj care spune multe fără să spună nimic. Petre a pus telefonul deoparte fără să comenteze cu nimeni. Nu era nimic de comentat încă. Era doar un client care urma să se întoarcă vineri. Ceea ce Petre nu putea să știe era că în aceeași zi de luni, într-o sală de ședințe de la etajul 12 al clădirii grupului Călinescu din Pipera, mesajul lui Marcu Viorel Borza era discutat între Radu și consilierul său juridic, un bărbat pe nume Flavius Leahu, care avea postura ușor adusă a celor care petrec multe ore deasupra actelor și o abilitate chirurgicală de a identifica unde o problemă ar putea crește înainte să apară. Situația din Itabirito revenise în actualitate din cauza unui proces care se afla pe rolul unui tribunal din Alba Iulia. Acum 15 ani, grupul Călinescu achiziționase o zonă rurală întinsă, în apropiere de Itabirito, pentru un proiect minier, care ulterior își schimbase formatul și devenise un complex logistic. Procesul de achiziție implicase o serie de negocieri cu micii proprietari și o strămutare a familiilor care, în documentația oficială, fusese descrisă drept voluntară și despăgubită. Versiunea familiilor care trăiseră pe acele pământuri era suficient de diferită de documentația oficială, încât un procuror de stat, după 15 ani,
să decidă că merită să privească mai atent contractele și registrele de plată. Marcu Viorel Borza era purtătorul de cuvânt al acestor familii, iar mesajul pe care îl trimisese lui Radu vinerea trecută nu era primul. Era al 4-lea sau al 5-lea din ultimele luni. Radu le ignorase pe cele anterioare cu liniștea celui convins că problemele care nu primesc atenție dispar în cele din urmă. Dar Flavius îi clarificase în acea zi de luni că această convingere începea să fie testată de realitate. Procesul înaintează, spuse Flavius, cu calmul profesoral pe care îl folosea când avea vești despre care știa că clientul nu vrea să le audă. Procurorul a cerut acces la contractele originale din 2009. Va trebui să răspundem în termen de 30 de zile. Radu a rămas o clipă în tăcere. Apoi a spus care contracte mai exact, cele de cesiune de posesie cu cele 47 de familii din Cătunul Pietrelor. Există un tip de tăcere diferit pentru fiecare tip de situație dificilă. Tăcerea lui Radu în acel moment nu era tăcerea celui care procesează o informație nouă. Era tăcerea celui care evaluează cât dintr-o informație veche este sigur să lase să iasă la suprafață. Ocupă-te de asta, spuse Radu după o clipă. Trebuie ca asta să fie rezolvată înainte de ședința Consiliului. Flavius încuviință cu expresia celui care primește această instrucțiune ca profesionist, dar o poartă ca pe o greutate personală. Învățase de-a lungul anilor să facă această separare, deși îi devenea tot mai greu pe măsură ce anii treceau. Radu a ieșit din ședință și s-a dus pe hol, unde avea o vedere diferită de fereastra biroului, mai laterală, spre inima cartierului. A rămas acolo câteva minute singur, cu mâinile împreunate la spate. Cătunul Pietrelor, 47 de familii. Itabirito. Exista un chip care îi venea în minte rar, dar care în acel moment a părut cu mai multă claritate decât de obicei. O femeie de vârstă mijlocie, cu ochii închiși la culoare și o expresie fermă, care refuzase să semneze actele de cesiune timp de mai bine de 6 luni, care scrisese scrisori către autorități care nu răspunseseră cu viteza pe ea o aștepta și care în final semnase nu pentru că se răzgândise, ci pentru că circumstanțele din jurul ei fuseseră modificate sistematic, până când rezistența încetase să mai fie o opțiune practică. Femeia se numea Conceição, numele de familie Andrade. Avea o fiică mică care stătea așezată pe treapta casei în timpul acelor întâlniri cu avocații grupului, privind totul cu acei ochi care nu pierdeau nimic. Radu a împins gândul înapoi de unde îl scosese. Trecuseră 15 ani. Procesele aveau ritmul lor și Flavius știa ce are de făcut. Asta era tot. Vineri, când mașina sa s-a oprit din nou în fața restaurantului Ora Pro Nobis, numele Andrade era păstrat la o distanță foarte sigură de suprafața conștiinței lui Radu Călinescu. A intrat în restaurant cu rezervarea confirmată. A fost așezat la masa pe care o ceruse, laterală și ușor retrasă de centrul sălii, și a rămas privind ambientul cu acea evaluare constantă care era starea lui de bază. De data aceasta era mai multă mișcare decât în săptămâna anterioară. Era o familie de 5 persoane la o masă mare lângă fereastră, un grup de tineri profesioniști care sărbătoreau ceva zgomotos, dar în limitele acceptabilului, și câteva mese de cupluri în diferite stadii ale relației, pe care le-a catalogat cu viteza celui care nu este cu adevărat interesat, dar înregistrează oricum. Petre a fost cel care s-a dus la el primul pentru a confirma comenzile de apă și pentru a-i ura bun venit cu ospitalitatea profesională pe care șeful de sală o exercita cu excelență. Radu l-a expediat cu monosilabe politicoase. Și atunci a apărut Camila. Venea de la o altă masă, ducând o tavă ridicată cu ușurință și siguranță, când Petre a interceptat-o discret și i-a indicat cu un gest masa care îi fusese desemnată pentru acel serviciu. Camila a privit în direcția mesei 8, l-a recunoscut pe bărbat imediat și nu a lăsat ca niciuna dintre cele două recunoașteri, cea a persoanei și cea a amintirii pe care o construise săptămâna trecută despre cum îl tratase pe tânărul Luca, să apară pe chipul ei. A așezat tava pe gheridon, a reorganizat tacâmurile pe care urma să le pună și s-a îndreptat spre masă cu pasul obișnuit. "Bună seara, domnule Călinescu," spuse ea cu o curtoazie naturală.
Bine ați revenit la Ora Pro Nobis. Numele meu este Camila și în această seară eu voi fi cea care vă va servi. Radu a ridicat privirea spre ea cu o expresie care conținea o întrebare pe care nu a rostit-o. De unde știi cum mă cheamă? Camila a înțeles întrebarea fără ca aceasta să fie formulată. Avem rezervarea dumneavoastră, explică ea simplu. Preferați să începeți cu apă minerală sau aveți vreo preferință pentru băutură în această seară? El a privit-o o secundă mai mult decât era necesar. Apoi a spus, apă plată și vreau să văd meniul. Cu siguranță, vi-l aduc imediat. S-a îndepărtat, iar Radu a rămas privind locul unde fusese ea pentru un scurt moment. Era ceva în felul ei, în acea calm care nu era răceală, în acea eficiență care nu era servilism, care producea în el un ușor disconfort, fără o cauză identificabilă. Ca atunci când ești într-un loc pe care îl recunoști, dar nu poți numi unde ai mai fost înainte. A alungat gândul și a luat telefonul pentru a verifica ultimele e-mailuri înainte ca noaptea să înceapă cu adevărat. A treia oară când Radu Călinescu a apărut la Ora Pro Nobis a fost într-o joi, fără rezervare, la 7:30 seara. Plouase toată după amiaza în București, cu acea ploaie grea și încăpățânată pe care orașul o varsă peste el însuși uneori, de parcă ar avea nevoie de o baie pe care betonul nu o poate absorbi. Iar el intrase ud până la coate, cu starea de spirit pe care ploaia din București o provoacă celor care nu suportă imprevizibilul. Traficul dublase timpul de deplasare, care ar fi trebuit să fie de 20 de minute, și fusese de 1:10. Fernanda verificase mesele disponibile și l-a așezat în aceeași poziție laterală pe care o ceruse a doua oară. Iar de data aceasta, Camila a fost cea care a apărut înainte ca el să deschidă măcar meniul. Bună seara, domnule Călinescu, o seară dificilă în trafic. El nu a răspuns observației. A spus doar, vreau mușchiul de vită care era în meniul de săptămâna trecută, cel umplut. Camila a făcut o scurtă pauză. Din păcate, nu avem mușchiul astăzi, domnule. Este un preparat pe care bucătarul Henrique îl pregătește doar când are fructele de pădure la consistența potrivită, iar săptămâna aceasta fructele au sosit sub standardul nostru. Dar avem o pulpă de porc la cuptor cu mămăliguță cremoasă și portocală pe care bucătarul a pregătit-o astăzi și care este excelentă. Chipul lui Radu s-a întunecat ușor. Am venit special pentru acel preparat. Înțeleg, spuse Camila. Îmi pare rău că nu este disponibil astăzi. Dacă doriți, vă pot descrie celelalte opțiuni principale din această seară pentru a putea alege ceva care să vă placă la fel de mult. Regretul pe care îl exprimase era autentic. Nu era formula memorată pe care mulți chelneri o folosesc ca scut pentru a se proteja de reclamații. Exista în el textura cuiva care recunoaște că o așteptare nu a fost împlinită și căruia îi pasă de asta, nu din obligație, ci pentru că ați păsa de oameni. Este o alegere care se reînnoiește la fiecare interacțiune. Radu nu a recunoscut această diferență conștient, dar a ajuns la el într-un fel, deoarece încruntarea nu a avansat spre confruntarea care păruse posibilă pentru o secundă. Descrie pulpa de porc, spuse el cu condescendența ușor voalată a celui care face o concesie. Camila a descris-o. Bucătarul Henrique marinase pulpa timp de 18 ore într-un amestec de portocală, usturoi negru și cimbru proaspăt, o copsese la temperatură mică timp de 6 ore și o servea feliată, cu șoriciul ușor crocant și interiorul care se desfăcea cu furculița. Mămăliguța cremoasă avea brânză de burduf artizanală de la un producător din zona Branului și verdeață proaspătă. Era însoțită de un sos din reducția propriei marinade. În timp ce ea descria, Radu o observa cu o atenție care nu era atenția cuiva care ascultă despre mâncare. Era atenția celui care încearcă să identifice de unde vine ceva ce încă nu a reușit să numească. Voi lua pulpa, spuse el în final, vreau șoriciul mai crocant și sosul servit separat. Perfect. O băutură care să o însoțească? Pentru acest preparat, somelierul sugerează un fetească neagră de la dealul mare, care are o structură ce echilibrează bine carnea. Vin românesc? Somelierul nostru crede că vinurile românești din ultimii ani au ajuns la un nivel care surprinde multă lume, spuse Camila fără nicio defensivă. Dar dacă preferați unul de import,
Avem opțiuni grozave de asemenea. Rămâne la latitudinea dumneavoastră. El a rămas o clipă privind-o de parcă ar fi testat ceva. Apoi a spus: adu feteasca neagră. Camila a notat mental, a mulțumit și s-a îndepărtat. În bucătărie, când i-a transmis comanda lui Henrique, bucătarul a ridicat o sprânceană. S-a întors bărbatul la sacou? A treia oară, confirmă ea. Henrique încuvință cu acea înțelepciune culinară, care se extinde spre înțelepciunea umană, când petreci ani observând comportamentul oamenilor în timp ce mănâncă. Restaurantele dezvăluie multe despre cine sunt oamenii. Henrique credea asta cu o convingere pe care ar fi putut-o argumenta ore întregi dacă cineva i-ar fi cerut-o. Felul în care cineva îi tratează pe cei care servesc mâncarea spune mai multe despre caracterul său decât orice interviu ar putea o face. Când Camila s-a întors cu vinul și a așteptat ca somelierul George să facă ritualul deschiderii și al probei, Radu a luat prima înghițitură și a spus: e bun. Apoi s-a uitat la ea și a spus, pe un ton care era casual de crud, în felul în care anumite tipuri de întrebări pot fi: ești din provincie, nu-i așa? Camila nu și-a schimbat expresia. Sunt din Transilvania, spuse ea pur și simplu. Mi s-a părut mie. Ai un fel de a vorbi. Ea nu a răspuns la asta. A întrebat doar: mai aveți nevoie de ceva înainte ca preparatul să sosească? Radu a schițat acel zâmbet, care nu era tocmai un zâmbet, ci mai degrabă o formă de a lăsa clar că marcase un punct. Nu. Poți pleca. Camila a plecat. Și în timp ce mergea să servească altă masă, a respirat controlat și deliberat. Tipul de respirație care menține emoțiile la locul unde trebuie să stea când munca îți cere să le ții separate de ceea ce este la suprafață. Era din județul Alba. Acesta era un fapt pe care nu-l ascundea de nimeni. Era din Itabirito, mai exact, un orășel de vreo 50.000 de locuitori, cunoscut în principal pentru activitatea minieră și pentru o liniște de provincie pe care Camila o păstrase în ea ca pe un bun prețios pe care marele oraș nu-l avea și pe care nu avea de gând să lase orașul să-l dizolve. Plecase de acolo la 18 ani, cu binecuvântarea mamei și certitudinea că se va întoarce mai bună decât plecase. Nu știa încă când va fi acea întoarcere, dar știa că mama ei era bine, că casa era încă în picioare și că exista o promisiune între cele două care funcționa ca o ancoră în toate momentele în care Bucureștiul încerca să o facă să uite de unde a venit. Pulpa de porc a sosit după 25 de minute, iar Camila a servit-o cu precizia obișnuită. Sosul în mica sosieră separată, așa cum fusese cerut, șoriciul strălucitor și adecvat de crocant, porția generoasă. Radu a tăiat o bucată, a gustat, a rămas o clipă în tăcere și apoi a spus, fără să se uite la ea: peștele de săptămâna trecută era mai bun. Camila nu a reacționat la ceea ce se afla în spatele acestei fraze, care nu era o evaluare gastronomică sinceră, ci o mică pedeapsă pentru că nu avusese preparatul pe care îl ceruse. Spuse doar: îi voi transmite bucătarului. Mai doriți pâine sau altceva pentru a însoți masa? Mai multă pâine, și pâinea care a venit e rece. Camila verifică pâinea care venise cu preparatul. Sosise de mai puțin de 3 minute și ieșise direct din cuptor. Nu era rece, dar nu a spus asta. Vă aduc imediat pâine proaspătă, spuse ea și plecă. În bucătărie, Henrique a privit-o cu o întrebare în ochi. Ea a răspuns cu o expresie care spunea: totul e în regulă. Și era, pentru că în repertoriul Camilei Andrade, a fi bine nu însemna că lucrurile erau ușoare. Însemna că ea era întreagă. Și era întreagă. Pe parcursul următoarei ore, Radu a construit o atmosferă la masa 8 într-un mod atât de gradual încât cineva care nu ar fi fost atent ar fi putut să nu observe tiparul. S-a plâns de temperatura vinului. A trimis înapoi un al doilea pahar, afirmând că există ceva diferit în gust, ceea ce George, somelierul, a ascultat cu o curtoazie absolută și a investigat cu seriozitatea unui profesionist înainte de a concluziona tăcut că nu era nimic diferit. A cerut nota de 2 ori la un interval de 5 minute, de parcă ar fi uitat că o ceruse, sau de parcă ar fi vrut să testeze viteza de răspuns. Camila a observat fiecare dintre aceste mișcări, în același fel în care un muzician experimentat
observă o partitură pe care nu a cântat-o încă, identificând structura înainte de a începe să o execute. Și ceea ce identifica era o progresie. Acele plângeri izolate nu erau reclamații reale despre serviciu, erau repetiții. Erau construcția unui climat care servea unui scop încă nedezvăluit. Nu știa ce urmează. Dar senzația pe care o avusese în prima seară că ceva urmează să se întâmple, revenise cu o claritate care nu permitea să fie ignorată. Când a plecat în acea joi, starea de spirit din sală era ușor comprimată, tensiunea invizibilă pe care anumiți clienți o generează în jurul lor ca pe un câmp gravitațional. Petre a rămas observând restaurantul, revenind la ritmul normal, după ce ușa s-a închis și i-a spus în șoaptă Camilei: "Se va întoarce." Camila știa deja asta. Și mai era ceva ce știa, ceva ce se forma în ea cu încetineala unei concluzii care are nevoie de timp să ajungă, dar care, odată ajunsă, nu mai poate fi ignorată. Nu avea încă toate piesele, dar piesele pe care le avea începeau să formeze un tipar pe care îl recunoștea de undeva mult mai adânc decât memoria conștientă. A patra vizită a fost cea în care lucrurile și-au schimbat natura definitiv. Radu Călinescu a apărut într-o vineri, cu rezervarea confirmată pentru ora 8 seara, dar a ajuns la 8:40 cu 2 bărbați pe care Camila nu-i mai văzuse și care aveau aspectul unor oameni plătiți să pară importanți în compania celui care îi angajează. Unul era înalt, în costum gri, cu o mapă de piele pe care a așezat-o pe scaunul de alături ca pe un accesoriu decorativ. Celălalt era mai în vârstă, cu ochelari cu ramă subțire și expresia cuiva care calculează mereu ceva. Radu i-a prezentat Fernandei la intrare drept asociați fără a da nume și cei trei au fost așezați la o masă mai mare care fusese pregătită din timp. Petre a desemnat-o pe Camila pentru acea masă imediat, iar ea a ajuns cu meniul de băuturi, înainte chiar ca cei trei să-și fi scos sacourile. "Bună seara, domnule Călinescu! Bună seara, domnilor! Numele meu este Camila și în această seară vă stau la dispoziție." Radu nu a privit-o imediat. Termina o frază către bărbatul cu ochelari, care avea legătură cu o clauză contractuală. Ea a așteptat cu răbdarea de totdeauna. După un moment, el a spus, fără a schimba tonul conversației pe care o întrerupsese: "Începe prin a aduce o sticlă de apă minerală și una plată. Meniuri pentru toți trei." "Desigur," spuse ea. "Și fă-o repede, că avem o ședință la 10. "Vi le aduc imediat, domnule Călinescu." S-a dus, a adus apele și meniurile în mai puțin de 2 minute, iar cei 3 bărbați erau deja într-o conversație intensă când s-a întors. Radu a luat meniul fără să întrerupă discuția, l-a răsfoit câteva secunde și l-a închis cu un gest care sugera că alegerea fusese făcută, dar că va vorbi despre asta când va fi el gata, nu când venea ea să ia comanda. Camila a așteptat momentul potrivit. Când a apărut o pauză naturală în conversația celor 3, s-a apropiat și a întrebat dacă pot face comenzile. Radu s-a întors spre ea cu o expresie pe care ea o mai văzuse în alte versiuni înainte. Expresia celui care tocmai a fost întrerupt din ceva important de cineva pe care îl consideră secundar. "Nu vezi că discutăm?" Camila nu a ezitat. "Îmi cer scuze, domnule. Aștept momentul care este cel mai convenabil pentru dumneavoastră." S-a retras un pas de la masă și a rămas la o distanță respectuoasă. Bărbatul înalt a schimbat o privire rapidă cu cel cu ochelari. Radu s-a întors la conversație ca și cum ea nu ar fi existat. 3 minute mai târziu a chemat-o cu un gest al mâinii. Același gest descris anterior, mâna întinsă ușor, degetele mișcându-se cu autoritatea celui care nu cere atenție, ci o convoacă. Camila a ajuns la masă. Comanda a fost făcută în acea formă pe care ea învățase să o recunoască. Fiecare element specificat, cu modificări care testau limitele, a ceea ce era rezonabil să ceri, nu pentru că modificările ar fi fost imposibil de îndeplinit, ci pentru că acumularea lor crea o presiune specifică. Bărbatul înalt a cerut o friptură de vită în sânge cu cartofi zdrobiți și voia să fie sigur că în sânge însemna aproape crud în mijloc. Cel cu ochelari a cerut paste și a enumerat 4 ingrediente pe care nu voia să le vadă incluse, ceea ce Camila a notat mental cu precizie.
iar Radu a cerut șalău de Dunăre la grătar, un pește care fusese adăugat în meniu în acea săptămână, și apoi a adăugat că vrea garnitura de orez sălbatic servită separat, nu în farfurie, și că ierburile aromatice trebuie scoase înainte de servire pentru că nu tolerează ierburi rătăcite în mâncare. Camila a notat totul. A confirmat fiecare element cu precizia celui care nu vrea să greșească și s-a dus la bucătărie. Henrique a ascultat comenzile și a ridicat doar o sprânceană, auzind despre orezul fără ierburi, deoarece orezul sălbatic fără ierburi este, din punct de vedere culinar, un orez fără mare parte din ceea ce îl face să fie ceea ce este, dar a spus doar, se poate face. Când farfuriile au ajuns la masă 25 de minute mai târziu, Camila le-a servit în ordinea corectă. A verificat dacă mai este nevoie de ceva și s-a îndepărtat pentru a lăsa pe cei trei să discute. Timp de 20 de minute, totul a decurs în ceea ce ea învățase să recunoască drept zona de gestionare posibilă. Cei trei bărbați mâncând în timp ce vorbeau, ea circulând pe lângă masă pentru a ridica farfurii goale și a reumple apa când era necesar. Atunci bărbatul cu ochelari a cerut mai multă pâine. Camila s-a dus să aducă pâinea, care a sosit caldă direct din cuptor, iar când a așezat-o pe masă, Radu s-a uitat la pâine, apoi la ea, și a spus pe un ton care era simultan casual și neechivoc: pâinea asta e diferită de cea care a venit înainte. Camila a verificat pâinea. Era aceeași pâine artizanală de totdeauna, făcută de brutarul Armando care lucra la Ora Pro Nobis de 12 ani cu o rețetă care nu se schimbase. Această pâine este aceeași ca de obicei, domnule Călinescu, spuse ea cu aceeași calm. Tocmai a ieșit din cuptor. Radu a ridicat o sprânceană. Am spus că e diferită. Nu te-am întrebat dacă e aceeași. Am spus că e diferită. Era un teritoriu pe care Camila îl cunoștea. Nu era o reclamație despre pâine. Era un exercițiu de autoritate deghizat în reclamație despre pâine. Diferența era fundamentală, deoarece răspunsul corect la o reclamație autentică era rezolvarea problemei, iar răspunsul corect la un exercițiu de autoritate era o chestiune mai complexă care implica demnitate și limite. Înțeleg ce spuneți, răspunse ea. Dacă preferați, vă pot aduce o a doua opțiune de pâine. Avem și chifle cu cartofi pe care brutarul le face proaspete. Radu a privit-o pentru un moment care a fost ușor mai lung decât era necesar. Apoi a spus: poți să aduci, dar pe asta care a venit nu o să o mâncăm. Desigur, domnule, vi le aduc imediat. A dus pâinea înapoi la bucătărie. Armando, brutarul care auzise relatarea de la Henrique, privea pâinea cu privirea celui care privește o operă tocmai judecată nedrept, dar care știe că judecata nu schimbă calitatea operei. Am făcut-o la fel ca întotdeauna, spuse el. Știu, spuse Camila. A pus o mână scurt pe umărul bărbatului, un gest mic și precis care nu era consolare, ci recunoaștere. Apoi a luat tava cu noile chifle și s-a întors. Noaptea a continuat. Cei trei au terminat masa, au cerut desert, iar conversația lor a crescut în volum pe măsură ce orele treceau și vinul era consumat. Nu era o beție vizibilă. Era acea încălzire specifică a alcoolului care uneori face ca anumite persoane să fie mai mult ele însele decât ar dori să fie în stare de trezie totală. În timpul desertului, lucrurile au luat o întorsătură bruscă. Bărbatul înalt vărsase o mică cantitate de sos de ciocolată pe fața de masă, în timp ce tăia prăjitura pe care o ceruse. Un accident pe care orice persoană rezonabilă l-ar fi recunoscut drept accident. Camila observase din celălalt capăt al sălii și se îndrepta spre masă cu un șervet curat când Radu s-a întors și a văzut-o venind. Înainte ca ea să ajungă, el a spus cu o voce pe care mesele din jur o puteau auzi perfect: aici uite ce s-a întâmplat. Vezi în ce stare e asta. Asta se întâmplă când serviciul nu este atent. Camila a ajuns la masă. Accidentul fusese al clientului, nu al serviciului. Era evident pentru oricine văzuse, dar nu a spus asta. Curăț imediat, domnule Călinescu. O clipă. O chestiune de atenție la servire, spuse el din nou, acum cu ochii pe cei doi asociați, de parcă afirmația le era destinată lor. Se pare că unele lucruri trebuie predate de la zero.
Sala din jur devenise ușor mai liniștită. Nu total, dar suficient. Mesele apropiate au înregistrat tonul și există ceva în anumite tonuri care îi face pe oamenii din jur involuntar mai atenți, de parcă instinctul ar recunoaște că ceva se desfășoară și că ar putea fi important să fie martori. Camila a schimbat șervetul cu eficiență și precizie. Nu era nimic pe chipul ei care să trădeze altceva decât profesionalism complet. Dar exista ceva în interiorul ei care trecuse o linie, nu o linie de implozie, nici una de explozie, ci o linie mai subtilă și mai permanentă. Linia după care știi că ai ajuns la limita a ceea ce poate fi gestionat în tăcere și că data viitoare, când limita va fi testată, răspunsul va fi diferit. Nu știa că data viitoare era peste câteva minute. Nu știa că în scurt timp întreaga sală va rămâne nemișcată. Și nu știa încă complet de ce exista ceva la acel bărbat pe care îl recunoștea într-un mod care mergea mult dincolo de 4 vizite la un restaurant. Exista la ora pro nobis, în acea seară specifică, o masă pe care Petre o numea mereu masa observatorilor. Era masa 16, bine poziționată în centrul sălii, ocupată de un cuplu de vreo 50 de ani, care frecventa restaurantul de aproape 12 ani, cu o regularitate pe care doamna Neușa o considera unul dintre cele mai mari complimente pe care un loc le poate primi. Bărbatul era dr. Arnaldo Ionescu, medic cardiolog pensionar cu părul alb și ochelari cu ramă groasă, iar femeia era Sonia, soția lui, profesoară universitară de literatură română, care scrisese 3 cărți despre care vorbea cu modestia specifică celui care știe foarte bine valoarea a ceea ce a făcut, dar a fost educat să nu o proclame. Cei doi aveau obiceiul de a ajunge, a cere vin, a cere preparatul zilei, fără a consulta meniul pentru că aveau încredere deplină în judecata bucătarului Henrique. Și apoi pur și simplu de a exista în spațiul acelui restaurant cu acea calitate a prezenței celui care a învățat de-a lungul anilor că a fi de fapt undeva este o abilitate care se cultivă. Îl observaseră pe bărbatul de la masa 8 încă de la a doua lui vizită. Sonia îi comentase lui Arnaldo în voce joasă, cu acel instinct de cititoare care transcende cărțile și funcționează și pentru oameni. Omul acesta este în război cu ceva ce nu este restaurantul. Arnaldo încuviințase fără cuvinte, doar printr-o mișcare lentă a capului, tipul de răspuns care vine de la cineva care a petrecut decenii ascultând pacienți și a învățat să recunoască diferența dintre simptomul pe care persoana îl prezintă și problema care stă dedesubt. În acea vineri, terminau antreul când au observat că tonul la masa 8 se schimbase. Nu era un singur eveniment. Era acea schimbare de presiune pe care un mediu o suferă când ceva ce se acumulase este pe cale să ajungă la punctul de unde nu mai există întoarcere. Camila se întorsese la masa lui Radu după ce schimbase șervetul pentru a verifica dacă cei 3 sunt gata să plătească nota. Bărbatul înalt ceruse o cafea, cel cu ochelari ceruse nota, iar Radu rămăsese privind-o cu acea evaluare care în acea noapte dobândise un caracter mai deliberat decât la vizitele anterioare, de parcă vizitele anterioare ar fi fost o construcție, iar acesta era momentul în care el alesese să folosească ceea ce construise. În timp ce aștepta să sosească cafeaua, Radu a spus ceva celor 2 asociați pe care Camila nu l-a auzit pentru că era în cealaltă parte a mesei, aranjând paharele folosite pe tavă. Dar a auzit râsul pe care l-au scos cei 2, un râs cu acea calitate specifică a râsului produs, nu pentru că ceva este cu adevărat amuzant, ci pentru că cel care râde îi comunică celuilalt că este de aceeași parte. Era râsul complicității ierarhice, râsul celui care râde împreună cu cel mai puternic de la masă pentru a-și confirma apartenența. Cafeaua a sosit. Luca a adus-o, a așezat-o cu grijă, iar Radu a luat ceașca fără să se uite la tânăr. A băut o înghițitură, a făcut o pauză, apoi a așezat ceașca în farfurioară cu o precizie care avea ceva teatral în ea. Gestul celui care se pregătește să spună ceva și vrea ca gestul care precede vorba să comunice deja ceva. A chemat-o pe Camila cu acel gest al mâinii. Ea s-a apropiat. Cafeaua asta, spuse el, are gust de cafea reîncălzită, nu de cafea proaspătă. Camila știa că acea cafea fusese făcută cu mai puțin de 2 minute înainte.
Era o cafea la filtru, făcută pe loc, cu boabe prăjite local care soseau în fiecare marți de la un producător din zona muntoasă a țării. Era imposibil să fie reîncălzită. Pot verifica cu barista, spuse ea. Dacă există vreo problemă cu prepararea, o rezolvăm imediat. Tonul pe care l-a folosit era același de totdeauna, ferm, liniștit, dispus să rezolve. Dar exista în el, de data aceasta, o notă pe care orice persoană cu urechea destul de atentă ar fi observat-o. Nu era supunere, era serviciu, iar diferența dintre cele două lucruri, în acel moment, era absolut clară pentru ea. Radu a observat ceva. Nu a putut numi ce, dar a observat. Iar reacția pe care a avut-o nu a fost de recunoaștere, a fost de escaladare. Nu trebuie să verifici nimic, spuse el ridicând ușor volumul vocii. Nu până la a țipa, dar destul cât mesele din jur să capteze tonul cu claritate. Problema nu este să verifici. Problema este că ați adus o cafea care nu este la standard și credeți că a verifica după fapt rezolvă ceva. Serviciul aici a fost inconsistent toată seara. Pâinea care nu era cum trebuie. Și acum asta. Sala devenise ceva mai tăcută. Era tipul de tăcere care se instalează nu pentru că oamenii se opresc din vorbit, ci pentru că își coboară volumul propriilor conversații pentru a putea auzi ce se întâmplă la altă masă, fără să pară că ascultă. Vă înțeleg, domnule Călinescu, spuse Camila cu aceeași calm. Dacă experiența din această seară nu a fost la înălțimea așteptărilor dumneavoastră, îmi cer scuze pentru asta. Voi vorbi cu conducerea despre cafea. Conducerea, repetă el pe un ton care transforma cuvintele ei în ceva ușor ridicol. Asta e ceea ce faceți? Pasul către conducere? Avem o echipă care lucrează împreună pentru a garanta experiența clienților, spuse ea pur și simplu. Radu s-a lăsat pe spătarul scaunului cu o încetineală complet calculată. Era un gest pe care îl făcuse, își imagina Camila, în săli de ședințe, la mese de negocieri, în orice mediu unde limbajul corporal este folosit ca instrument de putere. Gestul celui care se pregătește să încheie o chestiune în proprii săi termeni. Ascultă, spuse el. Și exista în vocea lui o familiaritate forțată, care era în sine o formă de diminuare, folosirea pronumelui informal acolo unde cel formal ar fi fost de așteptat, ales tocmai pentru că semnala că el nu trebuia să mențină formalitatea pe care ea o păstra, că el era la un nivel de unde formalitatea era opțională. Uite ce te spun. Eu frecventez cele mai bune restaurante din orașul ăsta de 30 de ani. Îi cunosc pe patronii celor mai importante locuri din București pe nume. Vin aici de câteva ori și las bani considerabili. Minimul pe care îl aștept este că atunci când fac o observație despre serviciu, persoana care mă servește să nu-mi tot dea răspunsuri exersate de parcă aș fi orice client de oriunde. Înțelegi ce spun? Înțeleg ce spuneți, confirmă Camila. Atunci înțelegi că există o diferență între clienții acestui tip de stabiliment și un serviciu care îi tratează pe toți de parcă ar fi egali. Ea a lăsat fraza să plutească în aer o secundă. Era o frază spusă cu naturalețea unei convingeri profunde, nu a unei provocări conștiente. El credea în asta. Credea sincer că există o ierarhie a clienților care ar trebui să se reflecte în tratamentul pe care fiecare îl primește și că el se afla datorită grosimii portofelului său la un nivel care justifica un tratament diferențiat, care nu era doar despre calitatea serviciului, ci despre o formă de recunoaștere a poziției sale. Și atunci Camila a comis actul pe care el l-a considerat o impertinență. Ea spuse, cu o curtoazie care era absolut reală: cu tot respectul, domnule Călinescu, toți clienții de aici primesc același nivel de grijă și atenție. Așa funcționează acest restaurant. Sala rămăsese complet tăcută. Radu s-a îndreptat în scaun. Mișcarea a fost lentă, deliberată și exista în ea acea încărcătură de energie care precede o descărcare. Bărbatul înalt și cel cu ochelari au schimbat o privire rapidă pe care niciunul nu a comentat-o cu voce tare. Radu a privit-o pe Camila cu acea expresie pe care ea o văzuse construindu-se de săptămâni și a spus cu o voce joasă, controlată și absolut proiectată, să fie auzită de toți cei din jur, cuvintele pe care le folosise înainte, în alte locuri, cu alte efecte, cuvintele pe care le credea a fi încheierea oricărei discuții,
cheia care deschidea ușa supunerii celuilalt. Tu nu știi cu cine vorbești. Tăcerea care a urmat a durat exact timpul necesar pentru ca o sală întreagă să înregistreze că ceva tocmai s-a schimbat în aer. Furculițele au fost lăsate jos. O conversație despre călătorii a fost întreruptă la mijlocul unei fraze. Dr. Arnaldo și Sonia, la masa 16, au rămas complet nemișcați, iar Sonia a avut senzația precisă a cuiva care se află în primul rând la ceva ce va conta. Iar Camila Andrade a rămas în picioare în fața acelui bărbat, sub toate acele priviri, și nu a dat înapoi niciun milimetru. Exista un tip specific de calm pe care Camila Andrade îl învățase de-a lungul anilor, care nu era pasivitate, nici resemnare. Era calmul celui care știe exact unde se află, știe exact cine este și de aceea nu are nevoie de nicio ancoră externă pentru a rămâne în picioare. Era calmul pe care mama ei îl avea când oamenii cu contractele au ajuns în Itabirito cu mapele pline de hârtii și zâmbetele care promiteau ceea ce nu puteau îndeplini. Doamna Conceisão Andrade privise pe fiecare dintre ei exact cu acest tip de calm, iar Camila învățase numele acestui tip de calm ani mai târziu într-o carte de filozofie pe care o citise pentru un examen la Facultatea de Drept. Numele era integritate. Nu integritate în sensul comun de onestitate. Integritate în sensul original al cuvântului, care vine din latinescul integritas, ceea ce înseamnă întregime, calitatea celui care nu este divizat între ceea ce este în interior și ceea ce arată în exterior. Camila era întreagă. L-a privit pe Radu Călinescu în ochi, cu un calm atât de profund și de neclintit, încât bărbatul însuși, pentru o fracțiune de secundă pe care nimeni altcineva nu a observat-o, nu a știut ce să facă cu acea reacție. Se așteptase la ce se întâmpla de obicei, se așteptase la retragere, se așteptase la ochii plecați, la vocea care cere scuze înainte de a termina de formulat fraza, la micșorarea vizibilă a celui care acceptă să fie diminuat public pentru că prețul de a nu accepta pare prea mare. Ceea ce a găsit a fost altceva. Sala era în tăcere. Nu tăcerea celui stânjenit, era tăcerea celui prezent, a celui care a observat că acel moment avea o greutate care nu permitea distrageri. Camila a respirat. Nu într-un mod audibil, nu într-un mod care să pară pregătire pentru un discurs. Era doar respirația normală a cuiva care este complet liniștit. Și atunci a vorbit. Vocea era clară, fermă și destul de tare pentru ca fiecare masă din jur să o poată auzi fără niciun efort. Nu era agresivitate în ea. Era ceva mult mai greu de obținut și mult mai greu de infirmat. Era adevărul rostit cu demnitate deplină. Știu exact cu cine vorbesc, domnule Călinescu, spuse ea. Dumneavoastră sunteți un client al restaurantului Ora Pro Nobis, iar eu sunt chelnerița responsabilă de servirea dumneavoastră în această seară. Aceasta este relația care există între noi aici înăuntru. Fraza a căzut în sală ca o piatră în apă stătătoare. Cercurile s-au extins în tăcere. Radu nu a răspuns imediat. Iar această tăcere a lui, care fusese toată noaptea un instrument de putere, de data aceasta avea o textură diferită. Era tăcerea celui prins fără răspunsul pregătit. Camila a continuat înainte ca el să găsească unul. Vocea ei a menținut același ton, fără să se ridice sau să coboare, fără ironie, fără duritate inutilă. Fiecare cuvânt era ales cu precizia cuiva care studiase cum funcționează cuvintele și știa că cele mai bune nu trebuie să urle pentru a ajunge unde trebuie. În acest restaurant, domnule Călinescu, orice persoană care intră pe ușă primește același tratament, atent, respectuos și cel mai bun pe care îl putem oferi. Nu pentru că nu recunoaștem diferențele care există între oameni afară, ci pentru că aici înăuntru, în acest spațiu, toate ființele umane au aceeași demnitate. Aceasta nu este o greșeală a serviciului, este exact mândria acestui loc. A urmat o secundă de tăcere după această frază. Radu o privea cu o expresie care se schimbase într-un fel greu de numit. Nu era umilință, nu era regret. Era ceva mai apropiat de dezorientare, expresia celui care se află pe un teren pe care nu-l recunoaște și nu are harta. Bărbatul înalt privea spre masă. Cel cu ochelari se lăsase ușor pe spate în scaun, cu o privire care nu era tocmai de disconfort,
dar era foarte aproape de asta. Și atunci Camila a spus ultima parte, partea pe care nimeni din jur nu o aștepta, partea pe care ea însăși nu plănuise să o spună până când cuvintele nu au început să iasă, pentru că există momente în care adevărul pe care l-ai purtat ani de zile găsește în sfârșit momentul potrivit să fie rostit și iese nu ca un discurs pregătit, ci ca ceva ce pur și simplu nu mai poate rămâne ascuns. Acum 15 ani, domnule, spuse ea cu același calm de dinainte, dar cu o greutate nouă pe care cuvintele o purtau acum 15 ani, într-un orășel din Transilvania numit Itabirito, 47 de familii au semnat niște hârtii pe care nu le înțelegeau complet și au pierdut pământurile pe care trăiseră de generații. Una dintre acele familii era a mea. Mama mea se numește Conceisão Andrade și a rezistat 6 luni înainte de a semna, pentru că avocații grupului Călinescu au modificat circumstanțele din jurul ei până când rezistența nu a mai fost posibilă în practică. Aveam 8 ani și stăteam pe treapta casei privind totul. Întreaga sală era complet nemișcată. Nu am venit la București să mă răzbun pe nimic, continuă ea. Am venit să studiez, să muncesc și să fiu cine mama mea a spus mereu că pot fi. Iar acest restaurant mi-a oferit această oportunitate și eu servesc fiecare persoană care intră aici cu același respect pe care cred că orice ființă umană îl merită, inclusiv dumneavoastră. S-a oprit pentru o fracțiune de secundă. Și apoi a rostit fraza finală, fraza care a tăiat aerul sălii cu o precizie pe care nimeni de acolo nu o va uita. Dar respectul, domnule Călinescu, nu este același lucru cu supunerea, iar această diferență, mi se pare, este tocmai ceea ce dumneavoastră ați încercat toată viața să o ștergeți. Tăcerea care a urmat a fost diferită de toate tăcerile anterioare din acea noapte. Era una dintre acele tăceri care au textură, care au greutate, care schimbă climatul unui spațiu întreg în același fel în care un front rece schimbă mirosul aerului înainte de ploaie. Era tăcerea oamenilor care tocmai fuseseră martori la ceva pentru care aveau nevoie de un moment de procesare. Radu Călinescu stătea cu ochii fixați pe Camila. În acei ochi era ceva ce nu era furie. Furia ar fi fost mai ușor de suportat pentru el și pentru cei care priveau. Era ceva mai apropiat de impactul unui adevăr care sosise dintr-un unghi pe care nu-l calculase și împotriva căruia nu avusese cum să se protejeze. Numele Conceisão Andrade ajunsese la el ca un fulger care luminează ceva ce era în întuneric, iar imaginea femeii cu ochi fermi și a copilului așezat pe treaptă străpunsese calculul și distanțarea a 30 de ani de afaceri cu o claritate pe care nu se aștepta să o mai poată simți. Și atunci au venit aplauzele. Nu au fost aplauze regizate. Nu au fost aplauze entuziaste de tipul celor care apar când o reprezentație ajunge la final. Au fost acele aplauze care se nasc din nevoia corpului de a elibera ceva ce era conținut. Acele aplauze care spun: am văzut asta, am fost aici, asta a contat. Au început ușor la masa 16, unde Sonia lăsase paharul de vin și începuse să bată din palme cu ochii înlăcrimați, ceea ce avea să-i explice ulterior lui Arnaldo ca fiind reacția inevitabilă a cuiva care și-a petrecut viața citind despre demnitatea umană și tocmai a văzut-o apărând în carne și oase în fața ochilor. Arnaldo începuse să aplaude împreună cu ea, fără să ezite o secundă, iar palmele s-au răspândit de la masă la masă cu acea cadență care are ceva de val, începând într-un punct și extinzându-se până când întreaga sală aplauda, nu cu gălăgie, ci cu acea solemnitate pe care uneori cele mai simple momente o poartă când sunt cu adevărat autentice. Bărbatul cu ochelari, fără ca asta să pară o decizie conștientă, începuse să aplaude și el discret cu mâinile jos, ochii fixați pe fața de masă. Bărbatul înalt rămăsese nemișcat. Radu Călinescu nu a aplaudat. A rămas așezat cu privirea fixă pe punctul unde fusese Camila, pentru că ea se îndepărtase de masă cu același pas liniștit ca de obicei, fără triumf vizibil, fără dramă, fără niciunul dintre semnele pe care el le-ar fi asociat cu o înfrângere dacă rolurile ar fi fost inversate.
Ea pur și simplu spusese adevărul și continuase să muncească. Iar el rămăsese acolo cu greutatea acelui adevăr așezată peste el ca ceva ce nu fusese pus intenționat să-l rănească, dar care rănea oricum, pentru că era real. Petre Moraes fusese la intrarea în bucătărie când totul s-a întâmplat. Ieșise să verifice o livrare care sosise pe coridorul din spate și se întorcea în sală când auzise vocea Camilei pe o frecvență pe care nu o mai auzise înainte. Nu mai tare decât de obicei, dar cu o calitate diferită care l-a făcut să se oprească imediat și să asculte. A auzit totul, fiecare cuvânt. Și când aplauzele au început, a rămas acolo unde era, cu mâna încă pe clanța ușii batante a bucătăriei. Și a simțit ceva în piept care i-a luat câteva secunde să identifice. Era mândrie. Nu mândria paternalistă a celui care urmărește pe cineva mai tânăr. Era mândria celui care recunoaște că tocmai a fost martorul unui act de curaj care nu a avut nevoie de niciun instrument, în afară de adevărul rostit la momentul potrivit. Henrique ieșise din bucătărie când aplauzele începuseră și stătea lângă Petre, amândoi în pragul ușii, fără să intre în sală, respectând momentul de parcă ar fi intuit că prezența lor trebuia să fie discretă, pentru ca ceea ce se întâmpla să se poată completa fără interferențe. Armando Brutarul a fost cel care nu s-a putut abține. Auzise vocea Camilei prin zgomotul amortizat care venea din sală, nu înțelesese cuvintele, dar înțelesese tonul cu claritatea celui care a petrecut decenii în bucătării și a învățat să citească starea emoțională a unui mediu prin ceea ce traversează pereții. Când aplauzele au început, zâmbise propriei pâini pe care o scotea din cuptor, un zâmbet particular adresat nimănui, și spusese în voce joasă pentru sine: fata asta. În sală, după ce aplauzele s-au stins cu naturalețea celui care simte că momentul a ajuns la final, ambientul a găsit un nou tip de echilibru. Nu era echilibrul tensionat care precedase confruntarea. Era un echilibru mai ușor, mai respirabil, tipul de climat care rămâne după ce o presiune acumulată este eliberată într-un mod care nu lasă distrugeri. Conversațiile s-au reluat pe la mese cu acea calitate specifică a discuțiilor care au loc după un eveniment colectiv. Exista o energie împărtășită între cei prezenți care nu trebuia numită pentru a fi simțită. Necunoscuții au schimbat priviri care erau mici afirmații tăcute. Cuplul de la masa aniversară, care era deja la faza vinului spumant, s-a îmbrățișat într-un mod care părea conectat la ceea ce tocmai se întâmplase, de parcă gestul ar fi căpătat o greutate adițională de semnificație pe care nu plănuise să o aibă. La masa 8, situația avea o altă textură. Bărbatul cu ochelari ceruse nota a doua oară și de data aceasta era o urgență legitimă în cerere, urgența celui care trebuie să iasă dintr-un loc înainte ca disconfortul de a fi acolo să devină insuportabil. Bărbatul înalt verifica telefonul cu o atenție excesivă, ceea ce era clar o formă de a avea un loc unde să privească în afară de chipul bărbatului de lângă el. Radu Călinescu stătea în tăcere. Nu era tăcerea calculată pe care o folosise toată noaptea ca instrument. Era de alt tip. Era tăcerea celui lăsat singur, cu ceva ce nu reușește să împingă în fundal, așa cum făcuse de atâtea ori, pentru că de data aceasta lucrul acela sosise cu un chip, iar chipul avea numele unui copil de 8 ani, așezat pe o treaptă în Itabirito, privind la avocații care veneau să demonteze lumea pe care mama ei o construise. Conceição Andrade. Numele îi rămăsese în piept ca o ancoră. Luca a adus nota. Bărbatul cu ochelari a plătit înainte ca Radu să reacționeze. A plătit fără să calculeze. A plătit cu graba celui care vrea ca tranzacția să fie încheiată cât mai repede pentru ca ieșirea să fie posibilă. Radu nu a protestat. A rămas privind fața de masă cu expresia celui care încearcă să găsească ceva ce nu este acolo. Cei doi asociați s-au ridicat aproape simultan. Radu s-a ridicat după ei, rar, și s-a îndreptat spre ieșire cu un pas care își pierduse calitatea pe care o avea când sosise. Acel pas al celui care posedă spațiul pe care îl traversează fusese înlocuit de ceva mai greu și mai puțin sigur. La ieșire, Fernanda era la postul de gazdă. L-a salutat cu curtoazia de totdeauna, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat pentru că asta cerea funcția. "Bună seara, domnule Călinescu! Vă mulțumim pentru vizită!"
Radu nu a răspuns. A ieșit pe ușă și aerul Bucureștiului, la ora 11 noaptea, a intrat în el ca un lucru fizic. Strada era mai liniștită decât fusese când sosise. Mașina lui Gheorghe era la locul obișnuit, pornită, luminile bordului vizibile prin geam. Radu a rămas o clipă pe trotuar înainte de a merge spre vehicul și, în acel moment, era vizual doar un om singur, pe trotuarul unei străzi cu tei din București, fără sala de ședințe în jur, fără asistenți, fără sacoul care comunica lucrurile pe care sacoul era angajat să le comunice. Era doar un om. În interiorul restaurantului, Petre intrase în sală și se apropiase de Camila, care aranja masa 8 cu aceeași metodologie de totdeauna. Fața de masă pliată, tacâmurile reorganizate, paharele ridicate. Petre a stat lângă ea o clipă fără să vorbească, apoi a spus în voce foarte joasă: "Ești bine?" Camila nu s-a oprit din ceea ce făcea. Răspunse la fel de încet: "Sunt." Și era. Într-un mod care era mai complet decât forma obișnuită, de fapt. Era ceva ce ieșise din ea în acele minute și care, la ieșire, lăsase un spațiu care nu era gol, ci liber. Greutatea pe care o purtase de când recunoscuse numele Călinescu, în detaliile pe care Petre le menționase casual într-o conversație acum câteva săptămâni, greutatea care stătuse jos și tăcută în ea în timp ce continua să-l servească pe acel om cu același respect cu care îi servea pe toți ceilalți. Pentru că demnitatea pe care o menținea nu era selectivă. Nu putea fi selectivă, ori altfel nu era demnitate adevărată. Acea greutate se dizolvase nu cu explozie, ci cu o precizie aproape chirurgicală. Doamna Neusă a apărut din birou. Petre îi trimisese un mesaj cu câteva minute înainte cu puține cuvinte: "Trebuie să vii aici." Ajunsese la timp să vadă finalul a ceea ce se întâmplase, să rămână la intrarea în bucătărie lângă Henrique și Armando, cu acea expresie pe care oamenii cu multă experiență o au uneori când văd ceva ce confirmă ceea ce știau deja a fi adevărat. S-a îndreptat spre Camila cu pași lenți și deliberați, tipul de pas al celui care nu se grăbește, pentru că ceea ce are de spus nu are nevoie de urgență pentru a avea greutate. A stat lângă ea, a privit masa care era aranjată și apoi a privit chipul tinerei. "Mama ta a crescut o fiică foarte bine," spuse doamna Neusa. Era tot ce era de spus și era tot ce trebuia spus. Camila în cuviință. Exista umezeală în ochi pe care nu a lăsat-o să cadă, pentru că nu era momentul pentru asta și pentru că simțea că plânsul, dacă ar fi venit, ar fi fost de altceva decât tristețe. Ar fi fost de recunoștință, tipul de recunoștință care apare când cineva pe care îl respecti recunoaște ceea ce ai făcut fără să umfle sau să diminueze, doar numind cu exactitate. Restaurantul a revenit la ritmul nopții târzii. Unele mese se eliberau, sunetul ambiental al muzicii instrumentale a îndulcit și mai mult temperatura ambientului. Iar Camila a continuat să circule prin sală cu același pas de totdeauna, același zâmbet autentic, servindu-i pe cei care mai rămăseseră cu aceeași atenție pe care o dedicase fiecărei persoane toată noaptea. Sonia, la masa 16, luase un șervețel de hârtie pe care îl purta mereu în geantă, tipul de șervețel pe care orice profesoară de literatură învață să-l poarte pentru ocaziile în care cuvintele sosesc cu prea multă forță pentru ca ochii să rămână uscați. A scris ceva pe el cu litere mici și l-a rugat pe Arnaldo să o cheme pe Camila discret. Camila a ajuns la masă cu zâmbetul obișnuit. Sonia i-a întins șervețelul. Camila l-a luat, a citit ce era scris și pentru prima dată în acea noapte nu a putut să rețină complet ceea ce era în ochi. Pe șervețel, cu litere de profesoară care scrisese ani și ani de comentarii pe marginile cărților și ale lucrărilor, era scris: "Tocmai ne-ai dat o lecție despre ceea ce contează cu adevărat. Mulțumim." Mașina lui Gheorghe s-a mișcat prin zona Dorobanți cu acea liniște pe care o au mașinile scumpe, acea capacitate de a izola ceea ce este înăuntru de ceea ce este afară, într-un mod care poate fi lux sau poate fi închisoare, depinzând de ceea ce persoana din interior poartă cu sine. Radu era pe bancheta din spate cu privirea fixă pe geam, dar fără să vadă strada. Vedea altceva. Gheorghe, după ani de lucru pentru Radu, învățase când să vorbească și când tăcerea era cel mai respectuos lucru pe care îl putea oferi. Aceea era o noapte de tăcere,
A condus prin oraș cu discreția absolută de totdeauna, a luat drumul obișnuit spre Primăverii și nu a spus niciun cuvânt. Radu a rămas tot drumul cu numele conceii său Andrade, parcurgându-l ca o apă care își caută nivelul. Era ceva profund tulburător în asta, nu în sensul că nu ar fi știut povestea, ci în sensul opus. O știa. O știuse din prima zi. Pusese procesul în mișcare, desemnase avocații, semnase documentele care autorizau continuarea negocierilor și arhivase amintirea aceea într-un compartiment despre care afirmase timp de 15 ani că este încuiat. Și atunci o chelneriță de 26 de ani sosise cu cheia în buzunar. Ironia era de o arhitectură aproape literară. Își petrecuse întreaga viață crezând că mărimea averii echivalează cu mărimea puterii și că puterea era ceea ce determina rezultatul oricărei confruntări. Și fusese deposedat de acea putere nu de cineva cu o avere mai mare, nu de cineva cu mai multă influență sau mai multe conexiuni, ci de o tânără care îl privise în ochi cu acel calm imposibil și spusese adevărul cu o claritate pe care niciuna dintre uneltele pe care le dezvoltase de-a lungul a 30 de ani nu era echipată să îi răspundă. Tu nu știi cu cine vorbești. Spusese acea frază de zeci de ori de-a lungul vieții. Funcționase mereu. Produsese retragerea, micșorarea, tăcerea respectuoasă pe care el o confunda cu respectul, dar care în realitate era frică, iar frica nu este același lucru cu respectul, la fel cum ascultarea cumpărată nu este același lucru cu loialitatea. Confundase aceste lucruri destul timp cât confuzia să devină structurală, parte din arhitectura felului în care înțelegea lumea. Când mașina s-a oprit în fața clădirii din Primăverii, a mai rămas o clipă fără să iasă. Gheorghe a așteptat. Radu a rămas privind holul clădirii cu luminile aprinse și portarul dinăuntru și s-a gândit, într-un mod care l-a surprins prin claritate, că exista o enormitate de spațiu gol în acel apartament, care fusese decorat de un designer faimos, care avea vedere spre oraș și care nu avea nevoie de nimic altceva decât de cineva care să-l umple într-un mod în care mobila de design și ferestrele panoramice nu erau capabile să o facă. A urcat. Apartamentul era exact cum îl lăsase. Tăcut, impecabil, iluminat de luminile pe care sistemul automat le activase odată cu sosirea liftului la etaj. Radu s-a dus la fereastra sufrageriei care dădea spre oraș și a rămas privind-o un timp pe care nu l-a numărat. Exista un mesaj nou de la Flavius pe telefon când l-a verificat în cele din urmă. Avocatul lucrase până târziu și trimisese un rezumat a ceea ce ar fi necesar pentru a răspunde procurorului în termenul de 30 de zile. Mesajul era lung și tehnic și plin de termenii pe care Flavius îi folosea când era precaut, când semnaliza în spațiile dintre cuvinte că exista o direcție pe care prefera să o urmeze, dar că avea nevoie ca clientul să ia decizia. Radu a citit mesajul de 2 ori, apoi a rămas un lung moment cu telefonul în mână, apoi a scris un răspuns care era mult mai scurt decât mesajul pe care îl primise. A scris: Flavius, am nevoie să mă suni mâine dimineață. Vreau să discutăm despre o abordare diferită pentru cazul Itabirito, nu de apărare, de rezoluție. A trimis mesajul și a rămas privind la el ca și cum ar fi trebuit să verifice că scrisese într-adevăr asta și nu doar se gândise. Scrisese. Mesajul era trimis. Exista o mică bifă de confirmare lângă el. Nu era regret. Cel puțin nu încă. Nu cu acea curățenie pe care regretul adevărat trebuie să o aibă pentru a fi real. Era ceva mai apropiat de prima mișcare a unui lucru care poate deveni regret dacă primește destulă atenție de-a lungul timpului. Era crăpătura dinaintea deschiderii și știa, cu inteligența pe care o dezvoltase pentru a identifica unde lucrurile sunt pe cale să se schimbe, că acea crăpătură era reală. În timp ce Radu rămânea singur cu această greutate în Primăverii, la ora pro nobis, ultimele mese ale nopții se eliberau cu acea ușurință pe care nopțile memorabile o lasă uneori în oamenii care le traversează împreună fără a se cunoaște. Cuplul de aniversați plecase îmbrățișat, promițând să revină la următoarea aniversare. Executivii de la mesele din spate ceruseră cartea de vizită a restaurantului înainte de a pleca, iar Sonia se oprise la ieșire pentru a-i spune doamnei Neusa că acel loc era, în opinia ei de profesoară de literatură,
Tipul de loc unde viața se întâmplă cu adevărat, ceea ce doamna Neusa primise cu o recunoștință vizibilă în ochi, dar pe care nu a trebuit să o exprime prin multe cuvinte, pentru că zâmbetul spunea destul. În bucătărie, după ce sala a rămas goală, echipa s-a reunit în ritualul sfârșitului de noapte. Curățarea suprafețelor, închiderea frigiderelor, stingerea cuptoarelor, conversațiile mici și obosite ale celor care au petrecut ore în picioare, oferind ceau mai bun unor oameni care, de cele mai multe ori, nici nu știau ce primiseră. Henrique curăța bancul principal când Camila a intrat pe ușa batantă pentru a lăsa ultima tavă și a spus noapte bună tuturor pe acel ton care avea căldură autentică chiar și în oboseală. Henrique s-a uitat la ea. A spus, ai mâncat ceva astăzi? Ea a zâmbit. Am mâncat în pauză. A mai rămas pulpă de porc, spuse el. Omul acela nici n-a terminat-o pe a lui. Exista în această frază o amabilitate care nu era despre friptură, iar Camila știa asta. S-a așezat pe taburetul din colțul bucătăriei, care era locul unde personalul mânca atunci când serviciul dădea un răgaz, iar Henrique i-a pregătit o farfurie cu grija obișnuită. Pentru că bucătarul Henrique credea că mâncarea pe care o prepari pentru cei care muncesc alături de tine este la fel de importantă ca cea care merge în sală și că această credință, practicată în fiecare zi, era motivul pentru care echipa de la Ora Pro Nobis avea o coeziune pe care alte restaurante plăteau consultanți să încerce să o replice fără a reuși vreodată, pentru că coeziunea adevărată nu se cumpără, ci se construiește prin repetiția micilor gesturi de-a lungul timpului. Camila a mâncat în tăcere câteva minute. Apoi a scos telefonul din buzunar și a format un număr care era pe primul loc în lista de contacte, un număr cu prefix de Alba. Apelul a sunat de 3 ori înainte de a fi preluat. Vocea care a răspuns era vocea unei femei care se dusese la culcare, dar care răspunde la telefonul fiicei, indiferent de oră, pentru că acesta este un tip de disponibilitate care nu are program. Mamă, spuse Camila în voce joasă, ca să nu-i deranjeze pe ceilalți care mai erau în bucătărie. Sunt bine. Doar voiam să-ți aud vocea. A urmat o scurtă pauză de cealaltă parte. Apoi vocea doamnei Conceisão Andrade a spus, cu acea calm specifică pe care Camila învățase că era sursa din care și-o extrăsese pe a ei, cu acea calm de rădăcină ardelenească și de femeie care traversase mai mult decât ar fi trebuit să ceară circumstanțele. Atunci sunt aici, fata mea. Poți vorbi. Și Camila a vorbit. Nu despre ce se întâmplase în sală. Nu încă. A vorbit despre cafeaua pe care o băuse dimineața cu pogăcele, despre cursul de drept civil de săptămâna trecută, care fusese deosebit de bun, despre primăvara care sosea în București cu acel verde care îi surprinde mereu pe cei care se așteptau ca orașul să fie gri tot anul. A vorbit despre lucrurile simple care compun zilele și care sunt, în final, substanța reală a unei vieți. Iar de cealaltă parte, în Itabirito, doamna Conceisão asculta vocea fiicei sale și știa, cu acea certitudine pe care mamele o dezvoltă pe o cale care nu trece prin rațiune, că ceva se întâmplase în acea noapte, ceva ce schimbase ceva. Nu a întrebat. A așteptat, pentru că Conceisão Andrade știa că lucrurile importante sosesc când sunt gata și că cel mai bun lucru pe care îl poți face în timp ce aștepți este să fii prezent. În dimineața următoare, o sâmbătă de iulie cu un soare neașteptat, pe care Bucureștiul îl oferă uneori ca compensație pentru zilele anterioare de ploaie, Flavius Leahu a primit mesajul lui Radu Călinescu și a rămas privindu-l cu grija celui care trebuie să fie sigur că interpretează corect ceea ce citește. Rezoluție, nu apărare, rezoluție. Erau cuvinte pe care sperase să le audă de la Radu de-a lungul a 15 ani și pe care de-a lungul acelorași 15 ani învățase să nu le mai aștepte. Exista o arhitectură de răspunsuri pe care o dezvoltase pentru cazurile grupului Călinescu, care erau toate variațiuni pe aceeași temă. Protejare, amânare, uzură. Era ceea ce clientul voia, era ceea ce fusese cerut. Iar Flavius făcuse asta, pentru că era în limitele a ceea ce permitea legea și pentru că fiecare profesionist are limitele sale,
și angajamentele sale cu propria conștiință, iar Flavius știa unde sunt ale sale, chiar dacă uneori avea nevoie de un moment de tăcere pentru a le regăsi după perioade lungi de muncă. L-a sunat pe Radu la 8:30. Telefonul a fost preluat după 2 apeluri, ceea ce era neobișnuit, deoarece Radu lăsa în mod normal apelurile să ajungă la secretariat și revenea când era gata. "Bună dimineața, Flavius," spuse Radu. Vocea îi era diferită de ceva. Nu mai suavă, nu mai deschisă, ci diferită în sensul unei tensiuni care dispăruse, înlocuită de ceva mai asemănător cu greutatea unei decizii care încă este purtată, dar care a fost luată. "Am primit mesajul tău," spuse Flavius cu grijă. "Ai spus rezoluție. Vreau să înțeleg ce ai în minte." Radu a rămas o clipă în tăcere. Apoi a spus: "Vreau să știu ce ar fi necesar pentru a oferi o compensație reală familiilor din Itabirito. Nu juridică, reală. Ceea ce a fost luat nu poate fi returnat pentru că timpul nu se întoarce. Dar ce se poate face acum pentru a rezolva cu adevărat ceea ce a rămas greșit?" Flavius a ascultat această frază cu atenția dublată a celui care înregistrează mental, pentru că va avea nevoie să o reasculte. "Radu," spuse el după o secundă, "acesta este un drum diferit de tot ce am discutat până acum. Va avea implicații." "Știu," spuse Radu. "Fă evaluarea. Vreau cifre și o propunere concretă pe masa mea marți." Flavius a făcut notițe. Apoi a spus, într-o voce care purta ceva ce mergea dincolo de profesional: "Te poți baza pe mine pentru asta." Și exista în acest răspuns, scurt și simplu cum era, o calitate pe care niciunul dintre răspunsurile anterioare ale lui Flavius nu o avusese de-a lungul a 15 ani de parteneriat profesional cu Radu Călinescu. Exista ușurare. În aceeași sâmbătă dimineața, în cealaltă parte a orașului, Camila era în camera ei din Cotroceni cu caietul de drept constituțional deschis pe masă și o ceașcă de cafea alături și se gândea nu la articolele din Constituție pe care trebuia să le revizuiască pentru examenul de săptămâna viitoare, ci la acea discuție cu mama ei din noaptea precedentă. Îi povestise ce se întâmplase după câteva minute de discuții despre lucruri cotidiene, nu ca cineva care povestește o ispravă de război, ci ca cineva care povestește un lucru care s-a întâmplat și care trebuie spus persoanei potrivite pentru a deveni real de tot. Doamna Conceisão ascultase totul în tăcere. Când Camila terminase, mama ei rămăsese un moment fără să vorbească. Apoi spusese: "Ai spus numele lui acolo, în restaurant, în fața tuturor?" "L-am spus," confirmă Camila. Conceisão mai rămăsese un moment în tăcere. Apoi spusese, și exista în această frază o ușurință pe care Camila nu o mai auzise în vocea mamei sale de mult timp: "Atunci lumea știe. Asta e deja ceva." Exista ceva în acest răspuns tipic pentru Conceisão. Nu era triumf, nu era amărăciune eliberată, era doar recunoașterea liniștită a faptului că un adevăr care fusese păstrat găsise un loc unde să existe și că asta avea valoare. Adevărul nu trebuia să distrugă pentru a valora ceva, trebuia doar să existe. Camila dormise cu asta în ea și se trezise cu același gând. Spusese numele grupului Călinescu public, conectase acel om de cele 47 de familii din Cătunul Pietrelor, pusese acea poveste în aerul unei săli de restaurant, în fața a 10 de oameni care acum purtau acea informație cu ei. Nu știa ce urma să se întâmple cu asta. Nu calcula ce urma să se întâmple cu asta. O făcuse pentru că era ceea ce ieșise din ea în momentul în care fusese necesar, iar consecința acestui fapt nu era o greutate pe care trebuia să o poarte, pentru că nu fusese o alegere de răzbunare, fusese o alegere de adevăr. În aceeași sâmbătă, în zona Dorobanți, Sonia lua micul dejun cu Arnaldo și vorbea despre ce se întâmplase noaptea trecută cu acea calitate de profesoară de literatură care reușește să vadă straturile de semnificație de sub evenimentele vizibile. Spusese că ceea ce văzuse nu era doar o chelneriță, răspunzând unui client arogant, fusese ceva mai arhitectural de atât. Fusese demonstrația faptului că puterea adevărată nu este puterea care vine din exterior, nu este puterea oferită de bani sau de poziție sau de frica pe care o produci în ceilalți. Este puterea care crește din interior când decizi că vei fi întreg, chiar dacă lumea din jur pune presiune
să fii mai puțin. Arnaldo ascultase toate acestea cu acea atenție de fost medic care știe să asculte fără să întrerupă. Când Sonia terminase, spusese doar: voi suna la ora pro nobis să facă o rezervare pentru săptămâna viitoare. Sonia îi zâmbise soțului cu acel zâmbet de decenii de cunoaștere a unei persoane care încă reușește să surprindă. De ce? Pentru că există locuri pe care trebuie să le susținem cu prezența noastră, spuse Arnaldo, iar acela este unul dintre ele. La ora pro nobis, în acea sâmbătă, era un prânz special, deoarece sâmbătă restaurantul se deschidea pentru prânz cu un meniu diferit de cel de seară. Mai relaxat, mai orientat spre familiile care veneau cu copiii care alergau printre mese și adulți care veneau fără formalismul săptămânii. Camila nu lucra sâmbăta la prânz în mod regulat, dar schimbase tura cu Luca, pentru că el avea nevoie de o vineri liberă pentru un eveniment de familie. Servea o masă de 3 generații, bunică, fiică și nepoată, când Petre a ajuns lângă ea cu telefonul în mână și o expresie pe care nu o mai văzuse pe chipul lui. A așteptat ca ea să termine de notat comanda și apoi a spus în voce joasă: trebuie să-ți arăt ceva. Ecranul telefonului arăta o postare pe profilul Soniei Ionescu pe o rețea de socializare. Sonia descrisese ce se întâmplase la ora pro nobis noaptea trecută cu precizia și eleganța unei profesoare de literatură care scrie nu pentru a șoca, ci pentru ca adevărul să ajungă în forma cea mai clară posibilă. O descrisese pe Camila fără a-i folosi numele, îl descrisese pe bărbat fără a-i cita numele, descrisese momentul cu acea calitate a celui care știe că cele mai bune relatări nu au nevoie de exagerări, deoarece realitatea, când este povestită cu onestitate, este deja destul de puternică. Postarea fusese făcută la 6 dimineața. Era 11:30 și avea peste 12.000 de distribuiri. Camila a rămas privind ecranul o clipă, apoi i-a returnat telefonul lui Petre. Spuse: masa 3 a cerut ostropelul de pui cu mămăliguță. Poți să-i transmiți lui Henrique? Petre a privit-o. Spuse: asta e tot ce ai de spus? Ea zâmbi. Asta e tot ce e de spus acum, restul o spune timpul. Și s-a dus să servească următoarea masă. 3 săptămâni după noaptea în care sala de la ora pro nobis a rămas în tăcere completă, Camila Andrade stătea pe o bancă în parcul Herăstrău, într-o după-amiază de marți cu caietul de drept deschis pe genunchi și soarele de august intrând printre copaci. Era o pauză între tura de prânz la restaurant și cursul de seară, acea fereastră de timp pe care învățase să o folosească cu precizie, nu ca pe o fugă, ci ca pe o reîncărcare, tipul de pauză care nu este lenevie, ci este necesară pentru ca ceea ce vine înainte și ceea ce vine după să fie făcute cu calitate reală. Primise săptămâna trecută un apel de la un număr pe care nu-l cunoștea, un număr cu prefix de București. Îl lăsase să sune fără să răspundă pentru că era la curs. Când verificase mesageria vocală, exista un mesaj de la o femeie care s-a identificat drept asistentă la biroul Leahu și Asociații, spunând că domnul Flavius Leahu trebuie să ia legătura cu ea pentru o problemă legată de familiile din Cătunul Pietrelor din Itabirito și că ar putea reveni cu un apel când îi este convenabil. Camila rămăsese privind telefonul un lung moment după ce ascultase mesajul. Apoi o sunase pe mama ei. Doamna Conceisă o ascultase relatarea și rămăsese în tăcere un timp care era diferit de celelalte tăceri ale ei, nu tăcerea celui care procesează, ci tăcerea celui care simte ceva ce nu se aștepta să simtă și care avea nevoie de spațiu să se formeze înainte de a fi transformat în cuvinte. În cele din urmă spusese: sună înapoi, fata mea, dar mai întâi consultă un avocat de încredere. Era exact ce făcuse Camila. Sunase o profesoară de la Facultatea de Drept cu care construise o relație de respect pe parcursul semestrelor, o femeie pe nume profesor dr. Beatrice Sampaio, care preda drept civil și care, când Camila îi explicase situația în mod rezumat, acceptase să o consilieze gratuit, pentru că, în cuvintele profesoarei, unele cazuri fac parte din ceea ce trebuie să facem nu ca profesioniști, ci ca cetățeni. Întâlnirea cu biroul Leahu avusese loc prin apel video în săptămâna următoare. Flavius fusese direct fără a fi rece. Explicase că grupul Călinescu era dispus să intre într-o negociere de reparație cu
cu familiile din Cătunul Pietrelor, că se constituia un fond special pentru asta și că intenția era de a ajunge la un acord care să fie autentic și nu doar juridic, care să cuprindă nu doar compensația financiară, ci și documentarea formală a ceea ce se întâmplase și recunoașterea faptului că procesul din 2009 fusese condus într-un mod care a cauzat daune reale unor oameni reali. Camila ascultase totul cu atenție, pusese întrebări precise care l-au făcut pe Flavius să realizeze că de cealaltă parte se afla cineva căruia nu trebuia să-i explici totul de la început. La final, spusese că va vorbi cu mama ei și cu celelalte familii pe care le putea contacta prin Marcu Viorel Borza și că va da un răspuns în termen de 10 zile. Îl sunase pe Marcu Viorel în aceeași seară. Bărbatul rămăsese în tăcere pentru un moment atât de lung încât ea crezuse că apelul s-a întrerupt. Apoi spusese cu o voce care purta 15 ani de muncă, fără rezultat vizibil, ajungând brusc la un punct de deschidere: "Camila, cum de s-a întâmplat asta?" Ea îi răspunsese cu onestitate: "S-a întâmplat pentru că nu m-am retras când ar fi trebuit. Și asta era tot. Era atât de simplu. Nu fusese un plan. Nu fusese o strategie montată pentru a obține un rezultat calculat. Fusese o femeie făcându-și treaba cu demnitate și refuzând într-un moment specific să accepte că demnitatea era negociabilă. Și din acest gest răsărise ceva ce niciunul dintre cei doi nu calculase că va răsări." Pe banca din Herăstrău, Camila închise caietul de drept și rămase privind copacii. Exista un copil care alerga pe alea de piatră mai în față, urmărind un porumbel cu acea determinare inutilă și complet veselă pe care copiii o au când încă nu au învățat că porumbeii nu se lasă prinși. Mama copilului era pe o bancă apropiată, râzând de urmărire cu acel râs deschis al celui care este complet prezent într-un moment mic și știe valoarea de a fi acolo. Camila s-a gândit la mama ei, s-a gândit la Itabirito, la casa care era încă în picioare, la strada de piatră care ducea spre ea, la mirosul de munte care este diferit de orice alt miros din lume pentru cine a crescut acolo. S-a gândit la cei 46 de vecini care semnaseră aceleași hârtii pe care mama ei le semnase și care se împrăștiaseră prin diferite orașe ulterior, ducând cu ei amintirea unui loc care încetase să mai existe în forma în care fusese din cauza deciziilor luate de oameni care nu călcaseră niciodată pe acel pământ. S-a gândit la Radu Călinescu. Nu cu furie. Fusese furie cu ani în urmă, fusese furie până acum câteva luni, o furie solidă și tăcută pe care învățase să nu o lase să se scurgă, deoarece furia care se scurge nu repară nimic și doar îl macină pe cel care o poartă. Dar exista ceva ce se întâmpla acum și care era diferit. Nu era iertare în sensul de ștergere, pentru că unele lucruri nu se șterg și nu trebuie șterse pentru ca viața să meargă înainte. Era mai aproape de ceea ce dr. Beatrice numea în curs reparație posibilă. Ideea că ceea ce a fost făcut nu poate fi desfăcut, dar poate fi primit un răspuns într-un mod care creează un grad de echilibru acolo unde era dezechilibru, care recunoaște dauna într-un mod care returnează ceva din demnitatea care a fost retrasă. Asta se construia acum. Era lent, era complex, era făcut din discuții și documente și apeluri și întâlniri care uneori erau dificile și alteori aveau acea calitate a lucrului care se întâmplă pentru că trebuie să se întâmple. Dar se construia. Camila și-a pus caietul în rucsac, s-a ridicat de pe bancă și a început să meargă spre ieșirea din parc. Soarele coborâse puțin mai mult, iar lumina era în acel unghi auriu al după amiezii bucureștene, care face până și betonul să pară mai puțin ostil pentru câteva minute. S-a gândit la ce spusese doamna Neusa în acea noapte după ce totul se întâmplase, fraza despre mama ei, care o crescuse foarte bine. Și s-a gândit că exista o continuitate în acea frază care era mai lungă decât părea. Doamna Conceisău o crescuse pe Camila cu ceva foarte specific și foarte greu de numit. Nu era reziliență, deși exista reziliență. Nu era determinare, deși exista determinare. Era mai aproape de o convingere că ființa umană are o valoare care nu este negociabilă, care nu crește și nu scade în funcție de circumstanțele externe, care nu poate fi cumpărată de cei care au bani, nici retrasă de cei care au putere.
și că a apăra această valoare nu este aroganță. Este minimul pe care orice persoană îl datorează sieși. 3 luni mai târziu, Camila avea să susțină o lucrare semestrială la Facultatea de Drept despre procesele de regularizare funciară și drepturile comunităților rurale în cazurile de expropriere indirectă. Profesoara dr. Beatrice Sampaio avea să-i dea nota maximă și să scrie la subsolul lucrării o observație pe care Camila avea să o păstreze mulți ani. Scrii ca cineva care știe despre ce vorbește pentru că a trăit, nu doar a studiat. Aceasta este cea mai bună combinație posibilă pentru un jurist. Radu Călinescu, la rândul său, nu avea să se mai întoarcă la ora pro nobis. Nu din stânjeneală, sau cel puțin nu doar din asta. Exista ceva în acel loc care acum era prea mare pentru ca el să intre fără a purta greutatea completă a ceea ce se întâmplase acolo. Iar el era încă în procesul de a învăța să poarte acea greutate, fără a o împinge înapoi în fundal. Era o învățare lentă. Era tipul de învățare care nu are o dată prevăzută de finalizare. Dar începuse, iar începuturile sunt ceea ce contează, când ceea ce a venit înainte a durat prea mult timp stând pe loc. Ora pro nobis a continuat în zona Dorobanți, cu același miros de rozmarin și unt rumenit și lemn vechi în serile de vineri. Doamna Neusa a continuat să ajungă de vreme pentru a verifica comenzile la furnizori. Henrique a continuat să aștepte ca fructele să ajungă la punctul potrivit pentru a face preparatul special. Armando a continuat să facă pâinea pe care a făcut-o mereu, cu aceeași rețetă pe care nu a avut niciodată nevoie să o schimbe pentru că a fost bună de la început. Iar Camila Andrade a continuat să servească fiecare persoană care intra pe ușa acelui restaurant cu aceeași grijă, aceeași atenție și același respect cu care îi servise pe toți ceilalți din prima zi. Pentru că demnitatea pe care o afișase în acea noapte nu fusese o reprezentație pentru o ocazie specifică. Era ceea ce era ea în fiecare zi, la fiecare masă, cu fiecare persoană. Și aceasta, dintre toate lucrurile care se întâmplaseră în acea noapte de neuitat, era poate cea mai importantă dintre toate. Nu fusese ceva excepțional. Fusese pur și simplu ea fiind ea însăși. Și asta fusese suficient pentru a schimba ceva. Adevărata bogăție, așa cum doamna Conceisão spusese mereu și cum ora pro nobis confirmase în fața a 10 de martori într-o noapte de iulie în București, nu se etalează la încheietura mâinii, nu se depozitează în nicio bancă și nu intimidează pe nimeni. Ea se construiește în tăcere în fiecare zi, în felul în care alegem să îi tratăm pe oamenii din jurul nostru. Și când găsește momentul potrivit, ea apare întreagă, fără avertisment, cu o claritate pe care nicio avere din lume nu este capabilă să o cumpere sau să o șteargă. Dacă povestea Camilei și a doamnei Conceisão v-a atins inima, dragi ascultători, este pentru că această poveste nu este doar a lor, este a fiecărei persoane care a rămas în picioare când lumea se aștepta ca ea să se îndoaie. Este a fiecărui copil care poartă în sine forța mamei, care a crezut în el când nimeni altcineva nu o făcea. Este a fiecărui lucrător care își exercită meseria cu demnitate în fiecare zi, fără a aștepta aplauze, dar care le merită pe toate. Dacă ați ajuns până aici, știți deja că poveștile ca aceasta contează. De aceea, dacă acest canal atinge ceva adevărat în voi, abonați-vă, lăsați un like și scrieți în comentarii povestea cuiva pe care îl cunoașteți și care a rămas în picioare în cea mai grea oră. Pentru că cele mai bune personaje care există nu sunt în nicio telenovelă. Ele sunt în jurul nostru, în fiecare zi, servind la mese, crescând copii, construind viitorul cu propriile mâini și merită să fie amintite. Până la următoarea poveste.